homosexualitatea e trecută la bolile psihice. Încă mai este? Păi este, se consideră o variantă. Un copil a fost dat în grija unei familii normale, dar s-a angajat să îngrijească copiii cum sunt, în supraveghere. Și acel copil, în jur de 3 ani, a fost ținut în curte alături de câinele legat la cușca respectivă și mânca împreună cu câinele, fără tacâmuri, direct cu gura din farfurie, pentru că așa vedea că mănâncă și câinele. Dacă moare femeia, tot din cauza sarcinii, se cheamă mortalitate maternă. Cât a fost în România în 2012? De 5 ori mai mare decât în Uniunea Europeană. Dacă iubești o femeie, ea trebuie inclusiv să corespundă la un lucru care îl dorești. Ca ai tăi copii să crească din sângele ei, că asta se întâmplă de fapt într-o sarcină. Cam câți din copiii dintr-o familie au alt tată? Începerea vieții sexuale precoce, mai precoce decât trebuie până la maturitatea completă după 18-20 de ani, favorizează dezvoltarea cancerului. Sexualizare psihică. Da. Am mai învățat ceva azi. Din cauza asta vine ciclul mai devreme acum la fetițe. Pentru că e o discuție întreagă între mame. O fi din mâncare, o fi din aer, din poluare. Da, pentru că nu se gândesc la asta. Nu am învățat tineretul să respecte viața. Indiferent care tineret și din ce mediu. Mai sărac sau mai puțin sărac, mai cool sau nu. Că viața trebuie respectată sub toate formele ei. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, și rar mi-a fost dat să vă aduc informații mai valoroase ca astăzi, pentru că vorbim despre felul în care ne mulțim noi ca oameni. Sunt foarte mulți bărbați care mă urmăresc, dar sunt și femei. Și vârsta voastră medie sare de 30, de cele mai multe ori. Vă sunt recunoscător că mă urmăriți. Poate găsesc printre voi oameni care sunt preocupați de sănătatea familiei și de sănătatea reproductivă, adică cum facem copii și cum îi facem sănătoși, cum facem să rămânem noi sănătoși, astfel încât să putem să ne înmulțim, că suntem niște mamifere care trebuie să-și dea genele înainte atunci când se mulțesc, nu, domn profesor? Să existe specia. Exact. Altfel, poate să dispară. Altfel, riscă să dispară dacă nu mulțim noi, că deocamdată încă nu s-a inventat. Sau să ne ia locul alte specii. Tot umane, dar... artificială, făcută de mâna omului, dar nu organică. Nu. Invitatul meu de astăzi este domnul profesor dr. Ioan Gherghina, pe care vi l-am mai adus aici într-o discuție separată, așa ne-am cunoscut, unde am vorbit despre natalitate, într-un proiect sub egida Academiei, nu? Academiei Române. Academiei Române. În care încercăm să comunicăm și să înțelegem ce se va alege de noi ca țară. Dar, prin extensie, descoperi, după ce sapi un pic, că nu doar noi avem problema asta, ci că la nivel global, din ce în ce mai mulți oameni au probleme să facă un copil, chiar și atunci când își doresc. Și o să încep direct cu o întrebare destul de punctuală. Ieri am stat de vorbă cu un amic, doctor, care îmi spunea, zice, fertilitate. Păi ce vrei să spun? Că am avut săptămâna trecută caz cu pacientă cu microplastice în ovul și nu reușea să rămână însărcinată. Mi s-a făcut pielea de găină. Auzim de microplastice pe internet toată ziua, dar să auzi că găsim microplastic în ovule. În ovule? Înseamnă că a pătruns până în intimitatea organismului. În celulele reproductive, adică cele mai importante. Tot de la dumneavoastră am aflat când ne-am întâlnit aici despre aspermie, despre tot felul de probleme de sănătate care ne... Adică afectează și bărbații. Exact. Avem probleme de fertilitate și la bărbați și la femei. Și tocmai de aceea, o să vă las pe noastră să prioritizați, o să vă las să vorbiți mai mult, să ne explicați, dar rugămintea mea este să ne ajutați să înțelegem, să o luăm în ordinea urgențelor. Pregătirea mea de jurnalist îmi cere să mă uit prima oară la urgență. Păi subiectul de bază este demografia, adică populația țării. Să ne referim la țara noastră. Ea are un aspect global, evoluția demografică, dar ăsta e subiectul. Și atunci evoluția demografică de ce depinde? Să fie pozitivă sau să fie negativă? Ea depinde de un singur factor pozitiv și aceasta e natalitatea, adică numărul de copii care apare la 1000 de persoane. Care e numărul acestor copii? În țara noastră a avut evoluții diferite.
acum trăim cea mai scăzută natalitate din istoria noastră. 7,2. 0,72. Nu, 7,2 la 1000. 7,2. Da. 0,72% mă gândeam, da. La 1000. Deci, cea mai scăzută este din Fantastic. istorie. Și atunci, trebuie să vedem, nu depinde de natalitate. Când vorbim de natalitate, nu putem să ne desprindem de familie, pentru că natalitatea înseamnă apariția copiilor. Copiii nu se nasc nici pe stradă, ca Edith Piaf, așa am înțeles că a fost născută pe stradă. Nu, deci nu se nasc, ei se nasc în familie. Nu se nasc nici în eprubetă, decât ocazional și cu costuri foarte mari și nu pot înlocui, din punct de vedere statistic, natalitatea naturală legată de familie. Deci dacă vrem să avem o natalitate sănătoasă, progresivă, evolutivă, pozitiv, nu putem să o desprindem de familie. Și la familie ne interesează odată constituirea familiei, este un element foarte important, pentru că mai ales în zilele noastre, având în vedere problemele economice și sociopolitice, nu pot să nu bag cuvântul politic, pentru că decizia administrativă este decizie politică și fără ea nu poate fi ocrotită familia și nici sănătatea familiei. Și atunci ele strict legate. Deci ca să avem natalitate trebuie să avem familie. Ca să avem familie trebuie să avem condițiile care permit constituirea familiei unor tineri mai ales. Asta e problema. Permiteți-mi să vă deraiez foarte puțin. Ce-mi ziceți dumneavoastră se contrazice puțin cu anumite vederi din cultura occidentală modernă care spun că nu e nevoie de o familie de doi tineri și o femeie care crește un copil e o familie. Și mai este un alt curent care spune că familia nu trebuie să fie neapărat formată dintr-un bărbat și o femeie. Pot fi și două persoane de același sex. E posibil să apară copii sănătoși, să ne înmulțim și așa? Nu, ne îndepărtăm de la natură. Și asta e o problemă care ține de natură. Natalitate. Sigur că pot fi tot felul de metode, de artificii, dar nu poate înlocui familia când vorbim de natalitate. Familia nu poate fi... sunt și niște legi greșite, printre care eu am citat în materialele care le-am emis, și faptul că se discută legiferarea căsătoriei între persoane de același gen. Ce rost are o asemenea discuție și o asemenea lege care să ocupe activitatea Parlamentului într-o țară care are natalitatea prăbușită și o evoluție demografică negativă? Pentru că n-ai cum să ai copii și n-ai cum să redresezi natalitatea cu familii formate din persoane care nu sunt capabile să aibă copii. Dar persoanele care... Deci este ceva care afectează și societatea umană și societatea română. Aș separa puțin lucrurile. Parteneriatul civil între persoane de același sex, parteneriatul civil e altă problemă. Sigur că aia nu e o familie, el e un parteneriat, este o relație, este o poate fi chiar căsătorie, dacă vreți să-i spunem. E o problemă materială. Da. Care e altceva. Exact. Noi aici vorbim de familie, de natură, de înmulțirea oamenilor. Nu putem să-i obligăm pe oamenii care iubesc persoane de același sex, care vor să trăiască cu persoane de același sex, să se înmulțească natural. Nu se pot înmulți atunci. Exact. Și nici nu pot, de exemplu, o familie de homosexuali, eu sunt medic, pediatru, nu pot să-i dau în grijă creșterea și educația unor copii. De ce? Pentru că se contaminează de această deviație psihică. Îmi pare rău, în cărțile de medicină, homosexualitatea e trecută la bolile psihice. Încă mai este? Păi se consideră o variantă. E considerată, dar nu mai este acceptată ca o deviație în toate Păi nu acceptă toată lumea, că încearcă să se adapteze la aceste elemente considerate noi, dar ele sunt deviate.
Homosexualitatea a existat întotdeauna și va mai exista multă vreme. A existat și n-a depășit mai mult de 5% din societatea respectivă. Corect. Și atunci nu se poate impune la restul de 90-95% un anumit concept despre Eu nu cred că ei viață. vor să impună ceva cuiva. Pe mine ce mă preocupă este cum facem copii, cei care vor să facă copii. Nu știu dacă într-adevăr este o idee bună să dăm în grija unei familii homosexuale un copil. Nu știu. Nu să-mi spuneți că nu e o idee bună. Este o soluție pe care ei o aclamează. Că putem crește copii. Păi nu e o idee bună. În niciun caz nu e. Am putea totuși să prioritizăm familiile tradiționale, dacă le spunem așa, între bărbați și femei. Am avut invitat aici un prieten bun, pe Adi Gorpin, care a stat ani de zile așteptând să înfieze. Deci eu cred că sunt destule familii care au probleme de fertilitate, care ar vrea să îngrijească un copil altceva. înfiat. Era o familie între un bărbat și o femeie. Este altceva. Da, am putea să le oferim lor prima oară toți copiii pe care îi pot crește și dacă avem mai mulți... Asta legea a permis lucrul ăsta. Dar au apărut tot felul de piedici. Da. Pentru că între timp copiii au fost exploatați până la a li se lua organe. Și atunci trebuie controlați când sunt dați pentru înfiere unei familii, trebuie periodic controlat ce se întâmplă cu acei copii. Ok, de acord. În lume s-au întâmplat asemenea lucruri. E trist. Păi trist. Dar trebuie să... Și noi trebuie să prevedem... E un subiect sensibil, eu sunt conștient că discuția pe care o avem noi aici va ridica multe sprâncene și încerc să o fac Eu vă dau cu bunăvoință. două exemple. Vă rog. Unul în jurul Bucureștiului, în zona voluntari, în Comitetul pentru UNICEF. Am făcut parte din el. Acolo au venit informațiile. Un copil a fost dat în grija unei familii normale, dar s-a angajat să îngrijească copiii cum sunt, în supraveghere. Și acel copil, în jur de 3 ani, a fost ținut în curte alături de câinele legat la cușca respectivă și mânca împreună cu câinele, fără tacâmuri, direct cu gura din farfurie, pentru că așa vedea că mănâncă și câinele. Lucrul ăsta l-au semnalat unii vecini și care a ajuns și la primăria unde există un departament care trebuie să ocupe de asemenea copii și care nu au urmărit situația asta. Deci, asistent maternal, nu? Asistent maternal. Deci vă dau lucruri reale care s-au întâmplat. Da, ce mi se pare mie interesant este că cel mai probabil acei asistenți maternali era un cuplu format dintr-o bărbat și femeie. Da, era dintr-un bărbat. Trebuiau controlați. Asta nu înseamnă că în această situație am rezolvat problema, că sunt o familie, să zicem, tradițională. Răul poate exista în orice fel de familie. Sigur că da. La fel și binele. Și acum vă mai dau ăsta e un exemplu. Și vă mai dau un exemplu din Sibiu. Și mai dramatic. Mama s-a dus să nască alt copil. Tatăl era plecat din țară la serviciu, cum se întâmplă, să lucreze undeva. Și atunci a lăsat pe copilul, fetița de 6 ani, în grija fratelui mamei, deci a unchiului. Și toți vecinii au semnalat că ceva nu e în regulă, dar cei de la primărie care aveau această sarcină trebuiau să verifice. Și s-au dus la unchiul și unchiul a spus, da, o mai și pedepsesc, că eu răspund de educația ei acum. Numai că pedeapsa, care s-a și terminat cu decesul fetei, era să fie pedepsită, să fie scoasă în balcon. Stăteau într-un apartament, într-un bloc, să fie scoasă în balcon la minus 10 grade, cât mai dezbrăcată posibil. Și evident că s-a îmbolnăvit și a și murit. Și la necropsie, doctorul care a făcut necropsia, pe lângă pneumonia care o avea, a semnalat că a început să încărunțească. Vă dați seama prin ce a trecut acel copil? Și nimeni din societate nu l-a putut salva. Unde? În familia colaterală a părinților. Că ăsta era unchi. Așadar, mulți dintre noi suntem echipați să facem copii de la natură, dar nu suntem în stare să-i creștem. Alții se chinuie să aibă copii și nu reușesc. Da. Și atunci când un copil e dat în înfiere sau în grija cuiva, trebuie controlat. Obligatoriu. Ok. Ăsta e un lucru. Adică n-am rezolvat problema cu asta, că am găsit
o familie care are grijă de copil. Nu-i de ajuns. Periodic trebuie controlat. Revenim imediat la informații gratis despre lucruri care costă, dar mai întâi vreau să vă povestesc despre Todome.ro, o firmă românească de top care redefinește calitatea și inovația în amenajarea casei. De la porți din fier forjat, au multe modele, garduri moderne și panouri decorative, până la carporturi, inclusiv cu fotovoltaice, preferatele mele, dar și porți culisante folosesc doar materiale premium, rezistente la orice condiții meteo și sunt fabricate la standarde superioare. Însă ce îi face speciali? Păi poți personaliza totul direct pe site-ul lor, de la dimensiuni la design, ca să se potrivească perfect stilului tău. Intră acum pe todome.ro, descoperă oferta și transformă-ți casa cu eleganță și durabilitate. Iar eu i-am ales pentru următorul meu proiect și tocmai de aceea îi recomand cu toată încrederea. Dacă vrei și tu reclamă aici, scrie-ne pe contact@aronbuhnici.ro. Să revenim așadar la sănătatea familiei, care este obiectul cercetărilor dumneavoastră și a muncii și a carierei dumneavoastră. Pentru cei care nu ați apucat să vedeți încă cealaltă conversație, domnul profesor Gherghina este profesor de profesori, coordonator de doctorate pentru Pediatrie. pediatrie. Unul dintre cei mai respectați doctori de la Institutul Mamă și Copilul, nu? De sănătate? Mă rog, este și poziția mea de veteran acolo. Exact. Da. Și unul dintre doctorii noștri preocupați de sănătatea familiei, nu doar de pediatrie. Prin extensie, practic, de la sănătatea copilului, v-ați extins către sănătatea familiei. De la demografie, care este într-un mers negativ. Exact. Și atunci trebuie să vedem dacă e ceva de făcut. Haideți atunci, dacă am rezolvat bucata asta de început, în care am vorbit și despre anumite deviații, cum le ziceți dumneavoastră, să vorbim totuși care sunt urgențele pe care le vedeți dumneavoastră. Asta problema înfierii. Da. De asta am făcut aceste divagări spre ce se poate întâmpla. Păi să vă duc acum în discuții în alea despre utere artificiale, că au apărut știri de așa ceva. Știți că există utere artificiale? Păi tot ceea ce se întâmplă în eprobetă încearcă să imite. Da. Natura. Credeți în uterele artificiale? Nu sunt o soluție pentru rezolvarea natalității și nici pentru salvarea evoluției demografice. Nu sunt azi. Nu sunt, n-are cum să fie. Dar n-ar putea fi? N-ar putea deveni? Nu, decât nu poate să ia poate să ia o amploare mai mare, dar deocamdată nu. Dar la cât știți dumneavoastră despre noi ca specie, ca mamifer, ca animăluț? Nu putem fi recreați în laborator? Păi, se poate. Se poate. Lucrul ăsta se întâmplă de vreo 50 de ani. Se încearcă. Sigur, se încearcă și s-a și reușit. Dar nu poate înlocui natalitatea naturală. Cum spuneți că s-a reușit? La ce vă referiți? Că s-a reușit din îmbinarea spermatozoidului cu ovulul să rezulte embrionul uman. Până la un anumit nivel și în continuare. Această fertilizare in vitro. Da. Dar mai mult de atât. După fertilizare să iei sămânța aia de viață și o crești până se transformă într-un bebeluș. Sunt condiții acum de a crea condițiile intrauterine cât de cât. Există, dar nu sunt o soluție de a rezolva evoluția demografică negativă. Nu sunt, că n-are cum să fie. De ce credeți asta? Știu că vă presez într-o zonă teoretică, poate prea abstractă, dar încerc să înțeleg de ce. Pentru că sunt o serie de factori care atacă copiii indiferent cum apar ei, îi atacă și îi fac să diminuie, să dispară, să moară. Și atunci nu e un număr așa de mare de copii creați artificial ca să poate menține o evoluție pozitivă a natalității și a demografiei. Nu e posibil. De ce e nevoie atunci Teoretic pare posibil. Da, nu? Teoretic, da. Dar ce ne lipsește? Care sunt ingredientele care lipsesc? Păi, o familie, realizăm, nu? Că sunt în toată întinderea țării noastre, în populația noastră. Câte laboratoare ne trebuie ca să înlocuim acest lucru? Mult?
Ce mijloace materiale ne-ar trebui pentru asta? Pentru că astea costă foarte mult. Dar nu numai asta. Materialul realizat și care rezultă nu e de nivelul celui natural, care are o serie de elemente. Când mă gândesc numai la sistemul imunitar, care a apărut de-a lungul dezvoltării noastre filogenetice, adică de-a lungul secolelor, a miilor de ani, care ne-a dotat cu acest sistem care se cheamă imunitate, ca să ne apere de infecții, de toxice, de o serie de substanțe străine. Păi toate astea, pe fiecare în parte din aceste organe, trebuie să le realizezi artificial. E foarte greu de făcut așa ceva. Ok. Dar nu este imposibil. Teoretic. Teoretic. Pentru că aud zvonuri, haideți să le zicem ceea ce sunt, că deja s-ar fi reușit în China, că s-ar fi încercat. De ce să încerce? Pentru că și ei au o problemă demografică. Că nu se compară. Ei au făcut-o invers. Să nu mai aibă copii. Păi da, au eliminat regula cu un singur copil și tot nu reușesc să-i convingă pe chinezi să facă mai mulți copii. Și lor le scade populația. Pentru că ce intră odată în conștiința populației e greu să schimbi. Ok. Asta e clar. Indiferent dacă e un element pozitiv sau negativ în cazul ăsta. Deci ziceți că este o chestie culturală, am putea să-i spunem, aș exagera, o infecție a minții? O deviație a minții printr-o ideologie specială. Să-i zicem ideologie. Ok. Pentru că ea acceptată în masă de mai multe persoane și are la bază o idee sau idei. Și atunci să-i zicem o ideologie legată de înmulțirea familiei. O chestie care după aceea devine o cultură și vezi în jurul tău unii care au copii sau vezi că nu au copii și faci și tu la fel. Păi da, se întâmplă așa. Dar nu e asta soluția. Eu m-aș limita la țara noastră. Nu e asta soluția să ieșim din situația în care suntem. Încerc să arăt un scenariu extrem ca să înțeleagă oamenii că tot de noi depinde. Un scenariu extrem este că dacă lucrurile stau așa cum sunt, cu evoluția negativă a mulțirii populației în România, în 2050 vom deveni 13 milioane. Asta înseamnă nimicirea a unei treimi din populația actuală. Iar ONU a calculat pe același criteriu că dacă rămâne această situație în evoluția negativă a populației, din punct de vedere demografic, în 2100 vom fi 8 milioane. Păi, vă dați seama câte sarcini are această populație a țării, pornind de la securitate, de la dezvoltare economică, culturală, învățământ și așa mai departe. Păi dacă te-ai redus de la 23 de milioane la 8 milioane, ce mai poți face? Sau cât mai poți face din toate astea? Sau cât mai poți păstra și îngriji din teritoriu. Păi cât? Ca să nu... Dar și asta am spus, să ne limităm la ce avem noi nevoie în țara asta și că avem nevoie de țară, să o avem în continuare. Da, ar fi mult mai multă presiune pe fiecare dintre noi. Păi, uriașă. Și nu știm dacă am putea să o ducem. Așadar, ne întoarcem la încercarea, care nu știm dacă va reuși, să facem mai mulți copii, pe care am detaliat-o într-o discuție separată, într-un IGDLCC cu proful Borțun, cu domnul Iuga și cu dumneavoastră. Și pe care am insistat foarte mult să o legăm de familie și de sănătatea familiei. Haideți mai departe, așadar, să vorbim despre sănătatea familiei. Deci, nu să vorbiți despre, la nivel mare, că aceasta este cea mai mare urgență. Dar din punct de vedere al sănătății fizice, biologic, a ceea ce întâlniți în cabinet, în munca dumneavoastră de medic, care sunt cele mai des întâlnite probleme legate de sănătatea familiei? Ce decimează? Nu, e mai mult decât o decimare, că decimarea vine din legiunile romane, unde 1 din 10 era lichidat, da. O treime e mai mult. Da, e mult. Păi, în primul rând, să vedem familia. Ea e formată din 3 segmente esențiale. Părinții, care dau naștere copiilor,
Și aici deschid o paranteză. Acest lucru nu l-am descoperit noi. El se știe de mult, îl știau domnitorii noștri. Când eu am fost student, în urmă cu peste 50 de ani aici în București, la medicină, în fața Muzeului de Istorie a României și dincolo era Spitalul Colțea, era un tablou mare, ca un fotomontaj, pus în mijlocul șoselei, a bulevardului, pe care scria un domnitor. Regret, dar nici muzeul n-a putut să-mi dea că n-am reținut numele atunci, dar am reținut ideea care spunea: familia e cea care dă naștere copiilor. Deci în evul mediu, domnitorii noștri știau lucrul ăsta și orientau politica lor înspre această direcție. Scopurile erau mai multe, erau și cele războinice. Ca și romanii, trebuia să aibă soldați, printre altele. Mă închipui că și asta era una din rațiuni pentru care se gândeau la copii. Dar exact ce exista. Și acum venim astăzi. Și astăzi pe cine avem? Deci părinții. Părinții sunt mama și tatăl. Din aceștia doi, sănătatea amândouă e importantă pentru fertilitate. Prin acest cuvânt se înțelege posibilitatea ca cei doi să aibă în mod natural copii. Există situații când unul nu are. De exemplu, cel mai mult a fost acuzată femeia de infertilitate când o familie n-avea copii. De mii de ani. Da, tradițional. Acum, de mai mulți ani să știe că și bărbații pot avea infertilitate. Unele din acestea se tratează, unele nu se tratează. Majoritatea se tratează. Dar în ceea ce privește sănătatea reproductivă a femeii, intervin și alte lucruri. Unul din ele sunt avorturile, care sunt la ordinea zilei astăzi. Trebuie să știți că România este pe primul loc la avorturi în Uniunea Europeană. În ultimii ani, avorturile în România erau în jur de 40-60 de mii pe an și depășeau cu mult, am statistica lor, depășeau cu mult numărul nașterilor și a sarcinilor, cu mult de nașteri nici nu mai vorbim. Și după aceea mai vin și legile nepotrivite. Una din cele mai grave legi împotriva demografiei în România a fost liberalizarea avortului la cerere în 1990. La ce a dus asta? În anul acela, câte avorturi credeți că au fost? Nu știu dacă știți. 1 milion. În jur de 1 milion. Deci vă dați seama că 1 milion de femei, asta e situația din România, a fost prima lege dată de noile autorități după Revoluție. Avortul e liber. Vă dați seama că aici a dominat interesul politic, nu situația demografică a României. Ce înseamnă 1 milion de avorturi? Înseamnă îmbolnăvirea 1 milion de femei. Pentru că și situația lor viitoare, ca mame, ca femei care trebuie să poarte sarcini, era compromisă într-un procent foarte mare. Adică? Păi nu mai Noi bărbații nu prea știm așa bine. Sarcinile, nu puteau să le ducă la termen, făceau boli intercurente și se îmbolnăveau și mortalitatea maternă a crescut foarte mult. Asta trebuie să știți că în 2012 nu mai este altă țară cu care putem să ne comparăm în Uniunea Europeană din acest punct de vedere al avorturilor. Nici astăzi suntem tot pe primul loc în Uniunea Europeană cu avorturile. Așa. Deci... În 2012, spuneți? În 2012 vorbeam de mortalitatea maternă. Ce înseamnă mortalitatea maternă? Este mortalitatea determinată de sarcină până la 40 de zile de la oprirea sarcinii. Dacă moare femeia, tot din cauza sarcinii se cheamă mortalitate maternă. Cât a fost în România în 2012? De 5 ori mai mare decât în Uniunea Europeană. Din ce cauză? Din cauza numărului mare de avorturi sau din cauza complicațiilor mai dese?
mai dese, toate cauzele au fost, și inclusiv că și acel 1.000.000 de avorturi ce au urmat după aceea au avut cuvântul lor de spus. Deci, vă dați seama, de 5 ori mai mult, ceva îngrozitor a fost. Iar acum, care e situația? De 2 ori mai mult decât în Uniunea Europeană să facă avorturi în România. Deci, și astea de unde au pornit? De la o decizie politică, de la o lege. Avem această concepție, această credință că femeile trebuie să decide asupra propriilor corpuri. Asta e corect, dar femeia trebuie să fie informată ce înseamnă pentru sănătatea ei. Avorturi au fost multe situațiile în care femeile veneau. Am avut și un centru medical privat la un moment dat, Doris, care l-am făcut împreună cu regretatul meu coleg, Doru Magherescu, care la un moment dat a fost și secretar de stat cu problemele de persoane cu handicapuri. Și acolo veneau multe femei să avorteze, tinere, măritate sau nemăritate. Nu le-am ținut evidența, dar au fost foarte multe pe care am reușit să le conving să nu mai facă întreruperea sarcinii. Cum? Cum convinge profesorul Gherghina o femeie să nu avorteze? Atunci eram și mult mai tânăr, vă dați seama, cu 30 de ani în urmă. Ce le spuneți? Multe despre sănătate, ce se poate întâmpla, că poate să nu mai aibă sarcini, că poate să piardă. Ce înseamnă un copil? Și fiind pediatru aveam multe exemple să le spun. Și am reușit. Și am fost foarte bucuros cu cât mai multe reușeam acest lucru. Deci se poate, nu e imposibil. Haideți să ne gândim un pic la cei care ne urmăresc. Deci, Că poate sunt într-o relație sau poate știu pe cineva care se află în situația să dea la o astfel de decizie. mai ales unde familia nu e bine constituită sau nici nu e constituită. Cum facem să le explicăm acestor femei că dacă ea este sănătoasă și fătul este sănătos și dacă viața nu este într-o situație dramatică, dacă nu e într-o situație limită, poate le convingem să păstreze sarcina. Cum o facem? Adică, așa cum ați spus, dacă viața e în pericol, e altceva. Da. Dacă mama are probleme de sănătate în care sarcina îi periclitează viața, atunci are prioritate. Da. Mama are prioritate, chiar poate să mai aibă sarcini. Sau dacă sarcina este iarăși cu probleme în sine că fătul nu poate fi dus. Cum putem? Discuția în situația asta, trebuie să discuți cu persoana respectivă. Este absolut adaptată persoanei respective. Haideți să luăm o tânără de, 18, 19, 20 de ani. Sănătoasă, cu o sarcină sănătoasă, doar că ea încă nu știe ce vrea să facă cu viața ei, cu cariera ei, poate nu e nici măcar măritată. Ce îi spuneți? În situațiile astea, multe probleme sunt legate de incapacitatea de a putea îngriji un copil. Da. Care se naște, că nu vor părinții să-și asume, părinții ei, Da. să-și asume acest lucru și atunci trebuie să intervină societatea. Și de asta este important să avem creșe care preia copilul imediat după naștere. Ca să-i putem spune acestei mame... Păi sigur, uite cine te ajută. Și dumneata poți să-ți vezi și de serviciu și de carieră. Ok. Că e foarte important. Îi putem cere așadar acele 9 luni în care să țină sarcina, ca după aceea să fie susținută să-și crească copilul. Au făcut francezii asta, mi se pare, am spus-o și data trecută, care pe lângă marele întreprinderi care aveau multe femei angajate, erau obligate să aibă creșe în jur, creșe și grădinițe. Și a crescut de la 7-8 la 10 la mie natalitatea. Adică a răspuns la ce... Asta e un exemplu care l-am dat. După creșă, urmează grădinița. Și iată, copilul încet ajunge la vârsta școlii. După care urmează școala și între timp viața se dezvoltă în continuare în familia sau la persoana respectivă. Foarte multe din tinerile care au renunțat să întrerupă sarcina au luat această cale și au fost fericite, au venit să ne mulțumească pentru așa ceva. Pentru că au înțeles că se poate crește un copil. Se poate crește un copil și în condițiile alea și bunicii au acceptat și au intervenit ca să-i sprijine. Deci lucrurile se schimbă.
Trebuie spus, Poate da. mai avem problema aia de rușine, de presiune socială, că este rușinos să ai un copil femeie singură, Asta a dominat, mai ales în mediul rural. Dar dar mai e o problemă reală azi? mai este, nu e reală, dar mai este. Și atunci trebuie și cu asta luptat. Și aici e situația bunicilor în special, că ei sunt, nu mă băgați pe mine, nu vreau treaba asta. Dacă ei intervin și ajută mama și copilul în această situație, anulează acel oprobriu. Știți ce am auzit interesant în legătură cu bunicii de care ziceți? Da. Un efect neașteptat, poate, după majorarea pensiilor, este că au început să-și permită mai multe vacanțe. Și pentru că își permit mai multe vacanțe, devin mai puțin disponibili pentru a ajuta cu creșterea copiilor. Nu știu, n-am simțit lucrul ăsta în masă. L-am auzit din anumite zone, Posibil, din categoriile astea de vârstă. Eu am avut mare noroc, spre exemplu, cu părinții mei, care întotdeauna au fost foarte săritori și ne-au ajutat, și unii și alții. Dar aud printre cunoscuți, așa zice, păi, ai mei n-au timp să se ocupe de copii, că sunt în vacanță. Și vor să lase copiii peste vară la bunici, dar bunicii sunt în vacanță. Mi se pare, cum să zic, că este o gândire greșită, nu numai greșită, cu răutate făcută, nu le mai dați pensii. Nu zic chestia asta, Doamne ferește. Trebuie să le dăm să aibă pensii. grijă de copii. Sunt mulți pensionari care aveau nevoie de pensii. Le trebuiau pensiile alea mărite pentru a-și îmbunătăți calitatea vieții, în primul rând, nu vacanța. Vacanța vine în plus. Aveau nevoie de mâncare mai bună, de transport. O să ajung și la bunici. Deocamdată ne-am oprit la mamă. Așa. În această situație a natalității. Și deci și această situație pe care ați scos-o dumneavoastră, ați adus-o în discuție, de fapt, o fată fără familie, ce face cu o sarcină? Și atunci eu v-am spus că și aici se poate face încât copilul acela să fie născut și să fie îngrijit. Chiar de familia fetei respective. La cât de social se declară statul român, n-a făcut mai nimic în direcția asta. Categoric n-a făcut nimic. Și dacă a făcut-o, au făcut-o așa, fără să controlezi, și ați văzut niște extreme, v-am dat ca exemplu. Eu am filmat cazuri de copii abuzați în familii de genul ăsta, de asistență maternală. Deci v-ați întâlnit cu așa ceva. M-am întâlnit cu copii abuzați în foarte multe feluri, inclusiv de preoți. Deci copiii sunt o țintă pentru prădători de toate felurile. Absolut, sunt fără apărare. Dacă nu sunt apărați, cu țintă, adică clar. Da. Și instituțiile sunt primii, pe lângă părinți, instituțiile sunt primele unități care au această obligație. Instituțional să sprijine și să controleze ce se întâmplă cu toți copiii. Avem inclusiv cazul acela recent cu crima de la Caracal, unde polițiștii vinovați că nu au intervenit la timp, li se tărăgânează procesele în instanță pentru a interveni prescripția. Da. Asta e justiția română. Așadar, avem nevoie, în primul rând, să-i spunem femeii că e în regulă să păstreze copilul pentru că va fi ajutată, să-i creăm sprijin, să-i creăm această, cum să-i spunem? Aceste condiții în familie, dar și în societate. Cel mai bine în familie, dar și societatea poate interveni, cum am spus. Și încă ceva, trebuie să știe un lucru, că s-ar putea ca natura să nu-i mai permite să mai aibă altă sarcină. Asta vreau să-mi explicați. S-a întâmplat cu foarte multe femei acest lucru. Cât de des se întâmplă? Mi-e greu să vă dau un procent, dar am întâlnit cum stați cu copii? N-am mai avut nicio sarcină după ce am întrerupt. Clar. Deci se întâmplă și acest lucru și trebuie să-l știe, adică când ia o asemenea decizie de a opri o viață, că se poate întâmpla ca aceea să fie ultima șansă care a avut-o pe această linie. Discuția de astăzi va ridica multe semne de întrebare, dar îmi fac datoria să vă mai întreb ceva. Sunt convins că unii se gândesc la asta, eu o să o spun. Îmi asum eu responsabilitatea pentru cei care se uită și nu pot fi aici. Credeți că se întâmplă des? E adevărat că în anumite cupluri se întâmplă ca bărbatul, spre exemplu, să nu înțeleagă de ce soția nu poate să aibă copii și de fapt ea să fie avut un avort înaintea relației lor
de care el să nu știe? E posibil și asta. Și nu știe că La câte milioane de avorturi s-au n-a făcut în putut țara să-i spună, asta, da. probabilitatea devine destul de mare ca femeia cu care te căsătorești să fie avut un avort înainte, tu să nu știi, ea să nu-ți fi spus. Și să fie deja defecțiunea instalată, să nu se mai poată urma o nouă sarcină. Și asta se poate. Pentru că este tragic și pentru bărbat. Absența, că nu, Că până nu la poate urmă, să fie copii, da. misiunea noastră ca masculi este să susținem familia. Și vrei să ai copii. Sigur. Este și această situație. De ce să fie discuție? Dar este. Și cel mai bine, mă rog, sigur depinde de fiecare, ca lucrurile să se cunoască de la bun început, ca să nu apară problemele astea. Deși poate să ducă la desfacerea înțelegere. Pentru că ne unim destinele nu pentru a face doar vacanțe împreună. Nu pentru a avea și copii împreună. Exact. Și trebuie să știm dacă putem sau nu să facem. De-aia avem acele analize înainte, nu? De căsătorie. Le avem pentru niște situații de boală care împiedică apariția unor copii sănătoși. Exact. Dar nu ne spun dacă cei doi sunt fertili. Nu. Ar trebui? Nu, e mai greu de determinat. Atunci trebuie să faci spermatogeneza la toți bărbații. Așa. Și, de asemenea, controlate toate femeile, dar nu se fac aceste analize decât în cazuri speciale și la cerere. Și la cerere. Da. Altfel nu. Pentru Evident. că pot să se căsătorească și doi care n-au copii. Bineînțeles. Și poate nu-și doresc. Și poate că nu fac din asta un motiv de desfacere a căsătoriei. Nu vreau să dau exemple celebre și cunoscute în țară, pentru că există. Există și le respectăm decizia. Bineînțeles. Eu vorbesc de cazurile în care sunt bărbați care se căsătoresc, femei care se căsătoresc, familii care se creează cu scopul de a face copii și nu reușesc. Aici nu vreau să fac acum filozofia sentimentelor, dar dacă iubești o femeie, ea trebuie inclusiv să corespundă la un lucru care îl dorești. Ca ai tăi copii să crească din sângele ei, că asta se întâmplă de fapt într-o sarcină. Acel copil crește în uterul femeii din sângele și din organismul ei. Iar tu, ca bărbat, vrei ca această femeie să-mi crească copilul, să-mi facă copilul. Pentru asta trebuie să existe o adevărată iubire până la acest nivel. Puțin merg până acolo cu asta. Îmi pare rău că o spun, da. De ce se întâmplă? Iubirea mi se pare atât de importantă pentru că noastră, fără să ziceți cuvântul iubire, v-ați referit la partea nefericită acolo, când copiii nu sunt tratați corect, nu sunt iubiți, când sunt chinuiți sau că poate chiar sunt... Nu, acum la urmă am spus de partea pozitivă, că vreau să fie... Dar lucrurile alea negative se întâmplă în absența iubirii. Absolut. Din cauza că nu e iubirea până acolo, cum ar trebui. Și devine din ce în ce mai greu să găsești pe cineva care să vrei să trăiești să faci copii în zilele noastre. Adică mai ușor găsești pe cineva care te înțelegi să n-ai copii. Aparent, da. Așa dă impresia, aparent. Așa dă impresia. Da. Femeile au devenit mai selective, selectează în sus. Ați abordat și luni acest subiect. Dar este un subiect care este insuficient abordat în societate. Natural vorbind, așa le cere natura, femeile selectează în sus, e normal, trebuie să selecteze pentru cel mai bun bagaj genetic, nu? Asta e un aspect. Părerea mea este că selectează inclusiv pe acel bărbat cu care poate să meargă până la capătul vieții, inclusiv cu aceste aspecte. Dar am citit despre o chestie și aș vrea să mă contraziceți dacă greșesc. Din nou, tot acest clip va fi destul de sensibil. Luați ceea ce vedeți aici ca o discuție pur teoretică, dar o încercăm să o facem fără rețineri, într-un spațiu, cum le mai place una să spun, un spațiu sigur pentru conversație. Din ce am citit, și din nou, m-aș bucura să mă contraziceți dacă nu e adevărat, că la femei există două tipuri de fidelități.
Există o fidelitate legată de partenerul de viață cu care vor crește copilul, dar și o altfel de fidelitate sexuală. Femeia ar fi orientată în primul rând pentru a face copii, vor căuta cea mai bună genă, dar pentru a duce acel făt la maturitate vor căuta un bărbat sigur. Cei doi nu sunt întotdeauna aceeași persoană, e adevărat? E adevărat, din păcate e adevărat. Pentru că ce am spus eu adineori, cu care poate merge până la capăt, pentru asta bărbatul, pe lângă masculinitate, mai trebuie să aibă și potențe sociale și materiale, ca să emane această securitate și această siguranță pentru o femeie, ca să o facă devotată până la capăt. Pentru că, vedeți dumneavoastră, e invers. Aceste nenorociri care se întâmplă cu femeile și ele suportă această, cum să-i spun, Violență domestică. această violență domestică în familia ei, tocmai pentru că e pusă în situația de a rămâne fără suport material în viață. Uh-huh. Pentru asta suportă. Și atunci, unul din motive este și asta, a devotamentului femeii pentru bărbat. Și modul în care dă siguranța existenței până la capăt. Adică faptul că o agresează, că este victima violenței, este mai puțin periculos decât absența susținerii pe termen lung a acelui bărbat. E mai teamă de treaba asta. E mai frică de chestia asta. Da. Pentru că preocuparea ei este pe termen lung pentru supraviețuirea fătului ei. Da, și în societatea românească, mai ales în un anumit nivel, era împământenit, că i-a mai dat o palmă, eu mai nu știu ce, că nu e mare lucru. Până și polițiștii mai spun chestia asta. Mai spun sigur că da, adică și autoritățile acceptă așa ceva și judecă în acest concept. Adică ce a făcut? Ce ți-a dat o palmă, te-a înjurat, ce-i cu asta și ce s-a întâmplat? Adică e și această mentalitate care încă n-a dispărut din societate. Eu am văzut aseară pe TikTok un trend idiot în care ea dansează, spune ceva și el vine și îi dă o scatoalcă, chestia se viralizează. Normalizăm violența și este inadmisibil. Înțelegem lucrul ăsta. Da. Cu toate astea, ce o împinge pe o femeie, unele dintre ele, continue, da. nu doar să rămână într-o relație de genul ăsta, ci să caute un alt partener pentru a face copilul. Da. Adică cu unul trăiești, dar cu altul faci copilul, nu sunt întotdeauna aceeași persoană. De ce ajunge o femeie în situația de a își căuta un alt partener pentru a-i lua genele? V-am spus că mai mult decât ideea asta cu genele, este securitatea existenței ei. Da, sunt femei care n-au niciun interes să trăiască cu bărbatul de la care au luat genele. Nu vor securitatea de la el, i-au vrut doar genele. Există și asta, sunt cele mai informate în domeniul ăsta. Adică? Păi, acum, știți că există persoane, parcă am vorbit lucrul ăsta data trecută, care donează spermă, care e utilizată la 100 de femei, de pildă. Da. Ele nu mai acceptă acum așa ceva. Că oamenii ăștia sunt aceia cu reușite excepționale în viață, din punct de vedere material, în primul rând. Acum nu mai acceptă acest lucru. Cine? Femeile. Să nu știe de la cine e. Vor să știe de la cine e și să fie neapărat un exemplar reușit. Să fie reușit, dar nu de acestea de excepție. Uh-huh. Și care a dat spermatozoizii la sute de femei. Numai să cultivă. Dar știu că era la modă la un moment dat în secolul trecut, dacă nu greșesc, ca bărbații care nu puteau insemina să apeleze la un donator, un cunoscut, la cineva. Și chiar bărbații aranjau acest lucru. Cunosc o situație din asta. Ați întâlnit? Am întâlnit. A venit la mine cineva să-mi spună, uite, domnule, mi-a oferit o sumă de bani cine? Soțul lui o doamnă. Să le fac un copil. Și îmi cerea părerea. Care a spus, eu personal nu m-aș băga, am spus, în treaba asta. Dar se întâmplă încă în România. Eu am întâlnit așa ceva. Ea fertilă, el nu, și împreună apelează la un prieten. Da, împreună. Iubirea trebuie să fie mare acolo. Da. Mare lucru. Iubirea și dorința de a avea un copil.
Și dorința de a avea un copil în ciuda... situației. Chit că nu e a lor până la urmă. Adică al ei este într-un fel. Da. Umbla la un moment dat o chestie aproape mitologică pe care o urmăream și am preluat-o fără să o... La momentul respectiv nu aveam destule informații cât să o verific. Dar din experiența noastră, din ceea ce vedeți în munca de zi cu zi, cam câți din copiii dintr-o familie au alt tată? Procentual. Procentul e mic. Am întâlnit, pentru că am lucrat și în neonatologia, la maternitate, și acolo m-am făcut grupul sanguin, l-am făcut și la mama și aveam discuția numai cu mama. Știți, nu prea se potrivește. E vreo problemă cu grupul tatălui. S-ar putea să nu fie el și a spus, da, s-ar putea. Fără să o deranjeze prea mult, a fost interesată să afle și a făcut toate analizele ca să afle că ăsta e adevărul, dar nu a respins ideea. Deci lucrul s-a întâmplat întotdeauna. Eu cred sincer că natura lucrează prin femeie. Și femeia selectează pentru prezervarea și ducerea speciei înainte. Și nu o face întotdeauna în moduri transparente. N-aș face din asta un obicei. Nu cred că e un obicei, dar face parte din... Nici pentru că se întâmplă și accidente. Și împotriva dorinței ei să rămână însărcinată. Exact. Și atunci acolo nu-i cu participarea volitivă a ei. Și asta e drept. Cât de des se întâmplă chestia asta? Femeile sunt expuse la așa ceva. Femeile sunt de foarte multe ori victime ale violului. Mai ales tinerele, adolescentele sunt expuse la așa ceva. Iarăși nu se pune problema de a face un procent. Da. Dar este situația și izolat se găsește, așa cum țin minte pe persoana respectivă, cum a venit să-mi spună, eram dispus să dau atâția bani ca să-mi facă un copil. La care am rămas interzis, vă dați seama. Acum, nu prea am avut replică atunci. Cu toate astea, avem fertilizare in vitro și problema asta... Atunci nu mergea așa bine. Atunci nu mergea așa bine. Mergea. E adevărat, greșit dacă îi se spunea metoda Lamaze? Mi-e greu să vă spun. Și copiii erau mazete, ceva de genul ăsta. Nu. Nu-mi place să vorbesc de lucruri care le știu bine, care Perfect. nu le știu bine. Atunci haideți să mergem mai departe pe partea asta de sănătatea familiei. Așadar am înțeles... Deci mama, ne-am oprit la avort. Ne-am oprit la avort și am încercat să o convingem să nu avorteze. Din 1000 de motive. Din 1000 de motive. Și unul dintre ele că poate să fie ultima sarcină pe care organismul ei o mai acceptă. Asta e un motiv foarte serios. Și nu știe pe cine va întâlni și unde o duce viața și s-ar putea să-și dorească și să nu mai poată să aibă un al doilea copil. Exact, adică orice se poate întâmpla. Și vă dați seama că din milionul acela multe s-au infectat, pentru că noi, aceea mortalitate maternă care am spus-o, era în primul rând urmarea avorturilor. Ilegale, e drept. Cele legale aveau avantajul că nu prea duceau la Vorbiți de deces. infecții intraspitalicești. Da, sigur că da. Nu intraspitalicești, păi făceau avorturi singure. Făcea bătrâna de sat. Ca nici nu se spăra pe mâini, că nu știa de ce trebuie. Ok. Deci, da, era lucrul ăsta. Ok. Și atunci, când s-a pus capăt acestui avort la cerere, fără nicio socoteală, au scăzut brusc mortalitatea femeii prin avort în țara noastră. Am fost dați chiar exemplu. Și atunci s-a introdus planificarea familiară, dirijată și ordonată, care a scăzut, cum să zic, de la 170 la 5 decesele. Inventez, cred că 3-4 era. Deci o scădere dramatică a cazurilor de decese materne prin avort. Numai pentru că s-a schimbat legislația avortului. Și atunci s-a introdus planificarea familiară. Ce înseamnă planificare familială în cazul ăsta? Utilizarea prezervativului, de exemplu. Și alte metode mai științifice decât cele tradiționale cu
Da. Mai Știți care eu este una dintre cele mai importante lupte împotriva suprapopulării în Africa de Sud-Est și în Africa? În Asia de Sud-Est și în Africa? Distribuirea de prezervative. Că vorbeam noi, Da. nu vreau să mai zic subiectul ăla încă o dată, dar una dintre metodele pentru a limita numărul prea mare de copii sau a face planificare familială, dă-le pur și simplu femeilor informație, apoi dă-le prezervative lor, că bărbații nu vor avea întotdeauna la ei, Da. și apoi anticoncepționale. Ziceți-mi de anticoncepționalele astea. Sunt sigure că pun probleme? Ele au o serie de fenomene secundare care pot duce și ele la îmbolnăvirea femeii. Și sunt, cum să zic, sunt figurate acolo în documentul care însoțește medicamentul respectiv. Dar cu toate astea, femeile aleg să folosească pe scară largă anticoncepționalele. Le folosesc, dar au acest risc, care e cunoscut și acceptat, cum bine spuneți. E adevărat că din cauza anticoncepționalelor multe fete tinere au probleme hormonale? Au probleme. Și evoluția spre boli incurabile de tip cancer. S-a făcut legătura și cu asta, pornind de la anticoncepționale. Păi și atunci ne mai mirăm că poate unele dintre ele se tem de anticoncepționale, ori nu știu, ori se tem de ele, ajung să aibă contact neprotejat și rămân însărcinate și avem cele mai multe mame minore din Europa. Avem, da. Suntem pe locul 2. Bulgaria au mai mult ca noi. Au reușit să ne depășească. Da, au reușit, da. Că eram noi pe locul 1. Da. Păi cum așa? Pentru că acolo nici se pune problema de a evita sarcina, că n-au cunoștințe despre asta. V-ați întâlnit cu astfel de fete? Mult. Păi da, sunt internate în spital la noi cu copii cu copii. Ce să mai... Și sunt în statistica ultimilor ani, 4-5 ani, pe lângă cele care au născut deja un copil, mai sunt 500 care sunt la al doua sarcină, la al doilea copil. Vorbesc de adolescență. Și asta în special în mediul sărăciei. Acolo se întâmplă și unde e și lipsă de educație. Și unii, tot în mediile acestea, este și o cutumă a familiilor respective, în educația lor arhaică, ca tinerii să aibă copii. Știți că anumite etnii căsătoresc pe la 14 ani, pe la 15 ani. Păi dacă îi căsătoresc, ce să mai... 14-15 ani, corpul este deja complet format și este sigur. Fata poate duce o sarcină la termen. Nu? Poate, sigur că da. Dar care e problema acolo? De ce nu recomandăm să facem copii la 14 ani pentru cei care nu știu? Din multe motive. Unul din motive e că vorbim de cancer. Începerea vieții sexuale precoce, mai precoce decât trebuie până la maturitatea completă după 18-20 de ani, favorizează dezvoltarea cancerului. N-am mai auzit asta, sincer. Îmi cer scuze, am 40 de ani, dar n-am auzit asta. Deci, să încep viața sexuală prea devreme, crește riscul de cancer. Crește riscul de cancer. Cum așa? Așa arată situația. Altfel, tinerețea nu prea se întâlnește cu cancer, deși îl pierdurăm pe regătatul boxer, care a murit tânăr, nu? Mihai Leu. S-a luptat 10 ani cu cancer. Știu. Dar Dumnezeu să-l ierte, să-l odihnească. Ziceați de 14-15 ani. Se întâmplă des să vedeți mame de 14-15 ani. Dar aud că vârsta poate să scadă și mai mult de atât. Cam pe la 12 ani începe. Incredibil. Și vinovați sunt adulții din jur și sărăcia și lipsa de educație. Dar aceste copile reușesc să ducă o sarcină la termen la 12 ani? O duce, dovadă că o duce. Sigur, se întâmplă tot felul de nenorociri, de necazuri, se operează, se face cezariană, chestii din astea.
Înțeleg că și cezariana Dar pune niște probleme dacă vrei să mai ai copii după aceea. Păi sigur că da. Sigur, ca și avortul. Și Deci, sunteți pentru naștere naturală sau pentru cezariană? în mod normal, nașterea naturală e superioară cezarienii. Din păcate, cezariana se face tot legat de sărăcie și de lipsa de cultură. Cele mai frecvente cezariene, așa, în public, se întâmplă în țările africane. Și pe aici, colo, și la noi sunt, în țările africane. Eu am auzit că de foarte multe ori cezariana este aleasă pentru a avea mai puține dureri. Da, ăsta e unul din motive, ca să n-aibă dureri. Și atunci, cine în Africa are bani, plătește cezariană. Sau în România. Și la noi la fel. La noi la fel. Păi și de ce e Și inferioară? atunci suferă și copilul și mama. De ce? Cauza cezarienii, care nu e cea mai nenocivă metodă de a naște. De ce? Pentru că intervenția chirurgicală solicită mult mai mult organismul decât nașterea naturală. Mult mai mult. Adică trauma Și de copil fizică asupra mamei este mai mare. Și toată suferința mamei e mai mare după o cezariană decât după o naștere naturală. De ce? Am auzit tot felul de teorii în legătură cu asta, cum că corpul nu ar primi semnalele corecte de refacere după sau... Asta deja este alta și alte implicații mai subtile, ca să zic așa. Dar vorbesc de cele de suferința organică directă. Că pare că nu are dureri, dar nu e suficient. În mod clar, pentru organismul matern e mai periculoasă cezariană decât nașterea naturală. Îmi zicea un amic osteopat, că l-am avut aici la interviu, Cristi Drăghicianu, zicea că tăietura de la cezariană este o întrerupere efectivă în stratul tegumentar în piele, care rămâne o problemă pentru fascie, pentru musculatură toată viața. Se întâmplă, dar nu asta e cel mai grav. Dar până și acolo rămâne o problemă. Este și asta o problemă. Explica faptul că de la cezariană o femeie poate să ajungă să aibă dureri de spate pentru că musculatura aia nu mai este echilibrată corect și trage de coloană. Posibil să fie tot felul de consecințe și din cauza asta. Dar nu e... Și lumea nu știe lucrul ăsta, crede. Păi am născut prin cezariană. De ce? Păi ca să nu mai trec până... Dar e adevărată povestea de care am auzit că atunci când fătul trece prin filiera naturală, da? ar primi o bună parte din sistemul imunitar al mamei? Nu are cum să primească din sistemul imunitar decât în timp până la naștere. Dar se pare că în mucoasa aia ar prin fi... sângele care trece din uter și pe la copil, cât și prin laptele care alimentează. Transmite din imunitatea mamei copilului. Asta e dovedit, să știe clar asta. Ok. Dar mucoasa și tot ce se află pe traseul acela... Dar după naștere nu, și nu din naștere. Nu prin naștere propriu-zis. Se întâmplă, dimpotrivă, unele boli atunci sunt transmise de la mama la copil. Pentru că vine în contact circulația copilului, sângele copilului cu sângele mamei, care poate să poarte niște boli. Și atunci le dă copilului. Ok. Dar nu imunitatea vine până la momentul ăla. Până la naștere. Pentru că circulă una dintre ideile astea, cum că dacă nu naști natural, copilul va avea probleme de imunitate. Deci, copilul are mai multe probleme dacă nu naști natural. Cum ar fi? Da. Posibil și dezvoltarea neuropsihică. Se poate întâmpla. Pentru că decomprimarea bruscă, copilul este scos imediat pe cezariană din uter. Și el acolo e sub o compresiune. Nu vreau să fac comparație, să nu exagerăm, cu scafandrii, care scoși prea așa și el e scos dintr-o situație în care e supus unei presiuni și care brusc dispare și atunci se pot întâmpla și emoragii cerebrale sau la nivel microscopic alte leziuni la nivelul creierului chiar. N-am auzit asta până acum. Păi dar asta se întâmplă.
Deci nu e așa de lipsit de pericol nici pentru mamă, nici pentru copil, cezariană. Plecasem de la mamele prea tinere, care ajung să facă cezariană și am vorbit și despre chestia asta, pentru că mi se pare că și bărbații care se uită, dar și femeile, ar beneficia să știe lucrurile astea, că ar trebui să ia decizii împreună în legătură cu un copil. Decizia de a se face cezariană, mai ales la adolescență, trebuie să o ia medicul obstetrician, în funcție de condițiile pe care mama respectivă le prezintă, ca să aibă sau nu o naștere naturală, normală. Deci nu pot să decid eu înainte treaba asta, ca mamă sau ca tată. Dar poate fi și o cauză care să vină din teama noastră de a înfrunta dificultăți. Suntem o generație, suntem noi acum într-o etapă de evoluție a umanității în care nu mai vrem să simțim durere. A pornit de la treaba cu durerea, chestiunea cu cezariana, dar după aceea s-a extins. Nu știu dacă știți, dar, spre exemplu, în țările cele mai civilizate se vând cele mai multe pastile de durere. Sunt pastile de durere, se pot da oricând, și la noi. Nemții au depășit orice limită. Am găsit ibuprofen de peste 800. Adică niște doze mari de tot, da. Am luat odată, mă durea capul foarte tare și am găsit la ei în magazin de 783 de miligrame. Cred că aia era pragul la momentul. Până la 800. Până la 800. Am luat-o, ne-am transpirat 4 ore. Și toxică, mai ales pentru sânge, trombocite, pentru leucocite și pentru ficat. Da. Dar nu vrem să simțim durere. Nu vrem stresul, nu vrem munca ce vin la pachet cu apariția unui copil, nu? Da. Dar sunt și alte droguri, ca să zic așa, care poate să ia durerea. Pentru momentul ăla. Nu vreau să dau eu soluția aici, dar există, nu numai ibuprofen. Mm-hmm. Da, substanțele ne atrag mai mult ca niciodată. Avem consumuri istorice. De toate felurile. Avem, da. Cu toate astea nu mai suntem o țară chiar așa uzuale, nurofenul, nu ibuprofenul, și panadolul, mai ales panadolul e deosebit de toxic pentru ficat. Păi se dă panadol la copii într-o veselie. Panadol baby. Am avut și eu prin casă. Dar trebuie respectată doza. Aia, ca dai cu seringa, la mililitru. Cu seringa de oral. Da. Da, cu seringă de oral. Da, sau supozitor, sau sub alte doze. Dar trebuie respectată doza. Da, acum n-aș începe discuții întreagă despre treaba asta, că a trebuit să, la început, a trebuit să negociez un pic cu soția să lăsăm copilul să facă febră. Și ne-am înțeles că am stat de vorbă cu medicii care mi-au spus copilul nu trebuie lăsat să facă copii de febră, că așa luptă sistemul imunitar. Că ați adus vorba de febră. Lăsăm febra, nu tratăm orice febră. În jur de 38 de grade nu trebuie dat. Da. Nimic. Dar la 39-40 trebuie să dai. Evident, nu stăm la pentru că discuție. e riscul convulsiilor. Da. Care fiecare convulsie poate lăsa o sechelă pe creier. Da. Și atunci... Aia cu sănătatea copilului ne-am dus un pic departe. Aș vrea să revenim, așadar vorbeam cu mama de mai devreme, am încercat să explicăm care este riscul avortului, știm cum ajunge acolo, am explicat și lucrul ăsta. Hai să zicem că multe din femeile din orașe cam știu lucrurile astea pe care noi le-am spus. Știu suficient. Și cu toate astea se ajunge și la avort. Cu toate astea avem în continuare, ziceați că este o problemă a sărăciei, spre exemplu, cu mamele prea tinere. Adolescente, da. Cu mamele adolescente. Dar și cele cu avorturi, în general. Dar în oraș nu avem? Eu cred că avem și aici. Noi avem, în același timp, avem o problemă demografică, dar în același timp avem niște ciudățenii de genul ăsta în care avem prea multe avorturi și prea mulți copii făcuți de mame adolescente. De unde? Care de fapt sursa acestor probleme? Păi sunt cercetate. V-am spus, sărăcia nu-i de ignorat. E prima cauză. Sărăcia care atrage după sine și incultura și lipsa de școlaritate și toate astea concură la această situație. Păi tata, nu se leagă cu ce știm că România nu mai este cea mai săracă țară din Europa. Dimpotrivă, este printre cele mai bogate deja. Nu mai este o țară săracă, este peste medie. Și atunci de ce? În mediul rural, majoritatea vârstnicilor sunt edentați. Edentați, adică fără dinți în gură.
De ce? Că nu sunt săraci, pentru că îi costă ca să trateze treaba asta. Bătrânii, da. Dar haideți să vorbim de cei mai tineri. Că cei mai tineri, dacă vor să-și găsească ceva de muncă, vor găsi și pot să-și facă o Tinerii plombă. își pun aur în gură sau își puneau la un moment dat, chit că n-aveau nevoie. Își pun aur în gură, dar tot ori fac un avort, ori nu fac copii în familie. Tot lipsa de cultură. Deci nu e doar sărăcia. Nu, dar sărăcia e baza. Sărăcia rămâne baza. Rămâne baza. Nu putem să o ignorăm. Și atunci, Și în oraș, în cartierele mărginașe, sărăcia domină. mă bucur că guvernarea Bolojan încearcă să investească mai mult în educație și sper ca sănătatea să n-aibă de suferit de la recesiune. A hotărât să reducă paturile de spital. Ce face asta? Reduce și mai mult accesul la medicina de specialitate. Asta se discută zilele acestea. Am înțeles. Și mai e ceva, această austeritate, noi nu am parcurs toate cauzele care se întâmplă pe palierele care atacă natalitatea și reduc populația țării spre situația actuală și cu evoluție demografică negativă și în care întotdeauna sărăcia e citată. Lipsa de școlaritate, deci în cultura și sărăcia. Și acum cu austeritatea asta, sunt chiar curios ce se va întâmpla cu situația demografică din România. Dar la țară mai avem o problemă și faptul că de foarte multe ori familiile mai habotnice, voi spune chestia asta, sau chiar biserica, încearcă să blocheze educația sexuală. Îi spunem educație pentru sănătate, o mascăm, dar în realitate noi nu reușim să ne ducem în școală, să le explicăm copiilor lucruri pe care ei nu le află de la părinții lor în legătură cu corpurile lor. E adevărat? Pentru că e adevărat, dar unul din motive este că în ciuda faptului că la dirigenție este programat să se discute despre sănătate, lucrul ăsta o fac nespecialiști. Și atunci nu o fac cum trebuie. Pentru că orice fată de 12 ani ar fi curioasă sau 11 ani să afle cum e cu ciclul menstrual, cum apare, cum nu apare, care e legătura cu sarcina și așa mai departe. Și care nu trebuie să fie, n-are de ce să fie interzis nici de biserică, nici de altcineva. Care sunt lucrurile cele mai importante pe care ar trebui să le afle copiii și la ce vârstă? Că poate sunt printre cei care ne urmăresc părinți și poate preiau ei inițiativa și vorbesc cu copiii lor. Păi în clasa a 3-a, 4-a, a 5-a ar trebui deja vorbit Deci de la 10 ani. de lucrurile astea, de în jur de 10 ani, pentru că de la 11-12 ani se Vine instalează pubertatea. Da. Ok, și ce ar trebui să le spună? Aveți în față, să zicem, un băiețel de 10 ani. Ce îi spuneți? În primul rând trebuie să știe în mare cam de unde sunt copiii ăștia. Atâta cât poate fi spus la un copil de 10 ani. În mare trebuie să aibă cunoștințele respective. De unde vin copiii? Da. Ca să înțeleagă că el poate fi unul dintre cei. Da. Că dacă mai crește și ajunge în anumite situații, poate să întâmple ceva. Și să se întâmple atunci când e el pregătit. Nu într-un accident. Păi, mai ales, da. Deci de la 10 ani cu băieții. Și cu fetele. Și cu fetele tot de la 10. 11-12 ani vine ciclul. Am auzit că ciclul vine din ce în ce mai devreme, să știți. Păi vine pentru că vine psihizarea, adică sexualizarea psihică, datorită online-ului. N-am auzit de asta. Cum să nu? Că asta e cauza principală. Stau noaptea cu televizorul aprins și nimeni nu urmărește ce văd ei acolo. Telefon, tabletă. Plus tabletă, plus telefon sau televizor. Deci, așa ca idee generală ce aș recomanda părinților, în dormitorul copiilor să nu existe televizor. Sau ecrane. Sau alte ecrane. Să nu existe. Până la ce vârstă? La toate vârstele, începând de la 10 ani. Să nu existe. Cunosc familii care, elevii de liceu și care avea în casă și studenți, când venea ora de culcare, nu mai știu care 10, părinții luau astea din dormitor, nu le lăsa.
Pentru că au constatat că nu dorm noaptea și se uită acolo. Și știți de ce? Pentru că algoritmii, știți ce algoritmul de pe social media? Da. Felul în care sunt programate chestiile Tocmai la orele astea, da. sunt mai puternice decât autocontrolul. Sunt oameni foarte bine plătiți, foarte deștepți, specializați în a crea adicție. E ca aia care scriu programele pentru păcănea, pentru cazinouri. Aceiași oameni au fost folosiți Ca să-i coopteze, să-i ca atragă. să-i coopteze. Sigur că da. Da. E o idee foarte bună asta cu luatul device-ului la ora de Am culcare. văzut la unele familii acest lucru. Îi mai zice screen time. Poți să blochezi la o anumită oră utilizarea device-urilor. Eu așa procedez. Trebuie să recunosc. Suntem de comun acord, înțelegi? Dacă vrei mai mult în vacanță, negociem. Da. Și trebuie să-ți apăs eu pe un buton, nu poți să-ți dai tu singură. Și aici, o familie care o am în minte acum, fata este chiar studentă la medicină. Și? Îi se ia noaptea device-urile din dormitor de către părinți. Pare așa că nu-i respecti autonomia. Dacă a văzut mama că la 2-3 nu doarme, mai controlează. Mai trebuie controlați copii. Ia zi, Vlad, ție cum ți se pare de asta? Colegul meu, care e destul de tânăr, el n-a fost controlat. Dar ți-ar fi plăcut să fi fost controlat? El n-a prins Instagram-ul ăla toxic. Da. Deci, el la limită și el. Așa că arunc întrebarea mai departe către cei care ne urmăresc. Sunteți conștienți, ați văzut dependența, adicția, chestia asta? Pentru că eu am auzit, am avut presiune din partea celor din jurul meu, că nu, vreau și eu. Și după ce am studiat și am citit, am aflat cât de puternică este adicția, dar ceea ce știam eu cu adicția este foarte diferit față de ce îmi spuneți asta, care este mai periculos. Păi e, sigur. Deci, încă o dată, cum i-ați spus la chestia asta? Accelerarea asta a... Să face o sexualizare psihică. Sexualizare psihică. Da. Am mai învățat ceva azi. Din cauza asta vine ciclul mai devreme acum la fetițe. Pentru că e o discuție întreagă între mame. O fi din mâncare? O fi din aer, din poluare? Da, pentru că nu se gândesc la asta. Nu le-au spus medicii din jur. E mâncarea proastă mai nou la hipermarket și e plină de euri și de la euri. O fi, așa zic unele mame. Cele mai multe asta cred. Sexualizarea psihică. Sexualizarea Asta psihică. e fantastic. baza. Mă surprinde că nu ați avut-o în vedere. Se leagă cu ceva de care am mai citit, că o explică Jonathan Haidt, care a studiat foarte mult partea asta de psihologie a copiilor și care spunea că bolile psihice sunt de asemenea infecțioase. Adică să transmit ca cele infecțioase. Da, și prin social media, germanii, nemții s-au trezit cu o situație în care un copil cu Tourette, e în cartea lui, în Anxious Generation, vă recomand, un copil cu Tourette își prezenta crizele pe TikTok și dintr-o dată doctorii din Germania s-au trezit cu o explozie de cazuri de Tourette, care toate semănau între ele și nu știau de ce. Da, că imitau. La început imitau, dar după aceea, și aici nu știu, mă duc într-o zonă de speculație, uitându-te la unul care are, ți se activează și ție niște gene regresive neexprimate și dezvolți și tu un Tourette care era undeva acolo, dar nu se exprima. Da. E posibil? Posibil. Nu se exprimau vizibil așa. Da. Sunt transmise subtil de specialiștii la care vă făceați referire. Acum cei de la Google, prin compania DeepMind, încearcă să decodeze complet genomul și tot ce vine pe lângă genom. Iar unele țări, e drept dictatoriale, au interzis internetul cu asemenea subiecte, inclusiv la copii, în special cu emisiunile violente. Asta a fost interzise. Pe TikTok-ul chinezesc nu poți să vezi tâmpenii. Vorbesc de chinezi, vorbesc de ruși. În Rusia sunt mari probleme demografice. Alcool, violență. Acum, da. Totdeauna au avut chestia cu alcoolul. Așa este, dar acum că sunt grave. Da. Bun. Dar la noi, violența a luat niște dimensiuni, apropo de situația femeii, care e greu de acceptat.
Sau poate că abia acum le luăm în serios. Adică în câteva zile o femeie a trebuit să sară pe fereastră, acum s-a anunțat la televizor, ca să nu omoare partenerul. Un caz. Și altele. Nu venea să cred, că spuneam lui nevastă mea, uite-mă în ce hal s-a ajuns în România. Să fugă aia din casă, ca să scape cu viață, sare pe fereastră. De unde e violența asta? De la lege, care nu se implică și nu e făcută astfel încât cei care vor să practice acest lucru să o simtă rigorile legii. Eu nu cred că un bărbat, oricât de... Adică, pardon, mi-am amintit și al doilea lucru, arătat de dimineață. Unu, că nu-l mai acceptă iubita, i-a dat foc la casă. O casă mare, frumoasă, ardea ca o torță. Cum e posibil așa ceva? Uite că e posibil. A fost pe televizor azi dimineață. Nu s-a străit mai mult ca mine, ca noi, în general. Sunteți la o vârstă deja venerabilă. Erau și înainte bărbații atât de porniți să pedepsească femeile care îi părăsesc? Erau și atunci, dar parcă nu. Așa, mă, și nu atâtea crime. Acum sunt crime, ziua și crima. Și încă ceva. Nu înțeleg de unde, pentru că nu se întâmplă doar în zona de sărăcie. Parcă era... Cele mai recente, a zis și noastră, casă bună, am văzut într-un cartier rezidențial oameni care au bani, care își pot reconstrui viața oricând și care nu se pot desprinde dintr-o veche relație. Dar parcă nu erau atât de violenți. Erau crime și acum 60 de ani, 70 de ani. Dar nu în masă ca acum. Și parcă legea era mai eficientă. Bine, era regimul comunist, altceva. Dar chiar și așa, un bărbat care omoară o femeie știe clar că e crimă. Păi știe, dar nu-l interesează. Pentru că nu știu ce în capul lui, dar nu... Eu nu cred că el conștientizează ce face în momentul la cât de grav este, pentru că o crimă este o crimă. Moartea de om este inacceptabilă, indiferent de sex. Deci, da, așa e. Ultimele 24 de ore am văzut, mă uit la televizor, o oră noaptea, 23-24, și dimineața între 6 și 5:30 și 6. Perioada când nu mai am somn sau alte activități. Și deci două lucruri grave. Unul a dat foc la o căsoi mare, bun, frumos, nu oarecare casă, care ardea ca o torță. Și alta care a trebuit să fugă sărind pe fereastră, că era convinsă că o omoare. Deci avem și această violență în cuplu. Și ce face legea? Dar legea trebuie să vină să rezolve o problemă existentă. Haideți să plecăm un pic de la sursa problemei. De unde credeți că vine violența asta? Violența pleacă în primul rând de la lipsa de educație. La ce mă refer lipsa de educație? Că am vorbit de tineret data trecută. Nu am învățat tineretul să respecte viața. Indiferent care tineret și din ce mediu. Mai sărac sau mai puțin sărac, mai cool sau nu. Că viața trebuie respectată sub toate formele ei, mai ales viața semenilor. Trebuie să fiți de acord cu mine că mulți nu au conștiința valorii vieții. Nimic nu este mai sfânt ca o viață de om. Exact. Și de ce acest lucru nu-l știe? Pentru că în momentul acela sunt orbiți de furie, de răzbunare. Nu cred că în momentul ăla bărbatul ăla gândește. Și pentru că alți semeni care au făcut așa ceva nu știe. Au văzut, a stat 3-4 ani închis și după aceea uite-l, că se plimbă. Și atunci ce zice? Las că-i arăt eu. Stau 3 ani la închisoare sau 5, mă port bine acolo. Eu cred că mai este și o schimbare socială în care punem prea multă presiune pe femeie să devină tot mai autonomă și atunci când încearcă să se desprindă din sistemul patriarhal, care este încă patriarhal, la noi este destul de arhaic, destul de depășit. Plus asta, mai ales în mentalitate. Mai ales în mentalitate. Chiar dacă cei doi pot trăi într-o societate modernă, poți să-i scoți din rural, dar nu poți să scoți ruralul din ei. Da. Și atunci, în momentul în care ea zice, băi, nu mai vreau violența lui ăsta, nu mai vreau obiceiurile proaste, nu-mi mai plac, sau am descoperit că vreau altceva de la viață. Altădată chestia asta nu era negociabilă. Femeia rămânea acasă până la sfârșit. Singura ei ieșire era de cele mai multe ori prin văduvie.
nu? Da, majoritate. Majoritatea scăpau de bărbații abuzivi prin văduvie. Acum, cele care vor să-și trăiască viața și pleacă, ajung să fie vânate de acești bărbați care, la rândul lor, cară după ei un bagaj cultural, se spune că sunt în noi, nu, 7 generații dinaintea noastră. Da, dar cele care semnalează că sunt torturate și urmărite și amenințate, Ar trebui să fie ajutate. cei în cauză nu pățesc nimic. Și este și datoria celor care ne urmăresc, bărbații care se uită că sunt mulți în majoritate aici. Nu putem să rămânem martori absenți la chestia asta. Nu, dar în primul rând autoritățile să nu rămână absente. Autoritățile trebuie să și afle. Trebuie ca fiecare dintre noi să ne comportăm, cum e vorba aia, că e nevoie de un sat întreg să crească un copil. Știu treaba asta, dar sunt nenumărate femei care spun: am semnalat că mă urmărește și m-a amenințat. Am semnalat că are armă, de ce nu i-au luat arma? Acum, recent, unul care avea arme. Da. De ce nu i-au luat arma? Sper că am lămurit bucata asta. Haideți să revenim la partea de fertilitate. Da. Deci, Eu sper și bănuiesc și sper, sunt aproape convins că cei mai mulți care mă urmăresc pe mine nu sunt violenți. Sunt oameni cât pot ei de civilizați în condițiile date, că nu sunt vremuri foarte clare. Eu nu cred că mare parte din problemele actuale vin doar din sărăcie sau din lipsă de educație, eu cred că vin și din stres. Și cred că oamenii ăștia și din cauza stresului au probleme să facă copii. da, hai să discutăm un aspect legat de sănătatea femeii, din care ascultători, mai ales ascultătoarele, doamnele, ar putea să rămână cu ceva. Și anume, mare parte din copiii care mor în primul an de viață și din mamele care mor, acest lucru, legate de sarcină, acest lucru se întâmplă la cele femei care poartă așa numita sarcină cu risc. Sarcina cu risc este o sarcină care, pe lângă sarcină, femeia mai are o boală, care se agravează din cauza sarcinii, ducând la moartea copilului dacă se naște, sau chiar și la moartea femeii. Și atunci, când se întâmplă asta? În primul rând, că mama însărcinată nu merge la niciun control medical. Până la 40% din copiii care au decedat înainte de un an, femeile respective nu au fost la niciun control medical. Asta e un aspect. Alt aspect, legea, chiar în această nenorocire care a creat-o pachetul de bază de servicii medicale, adică reduse la maxim, ca să fie cheltuiala cât mai mică cu sănătatea, deci prevede acolo că medicul de familie trebuie să depisteze și să pună diagnostic de sarcină la o femeie din zona lui de activitate pe care le are pe listă. Deci el trebuie să le depisteze și dacă constată că ceva nu e în regulă, să o trimite la medicul specialist. Ba chiar mai mult, să mobilizeze specialiștii, dacă trebuie cardiolog, gastroenterolog, urolog sau alte boli care le are ea alături de sarcină, să mobilizeze această echipă de specialiști ca să o rezolve. Cu alte cuvinte, să o salveze și pe ea și pe copil de la moarte, nici mai mult, nici mai puțin. Și acest lucru îl fac doi oameni. Asistenta medicului de familie și medicul de familie însuși. În cazurile care noi le-am studiat la institut cu așa ceva, cu sarcini cu risc, pentru că noi avem un departament de obstetrică și cel de pediatrie. În 33% medicul n-a fost niciodată. Sau ce înseamnă controlul activ? Că te duci tu, nu te cheamă pacientul. Știi că are sarcină, că ai pus diagnostul, te mai duci să vezi ce se întâmplă cu ea. Și în 40%, altă persoană care era obligată să facă vizită activă nu s-a dus niciodată. Asta fiind asistenta medicului respectiv de familie. Dar sunt obligați să o facă? Obligați prin fișa postului. De ce nu o fac? Nu au timp? Nu au alte lucruri mai importante? Nu există ceva mai important când asta se poate termina și se termină cu decesul. Fie a copilului, fie a mamei, fie a amândoi. Unii medici de familie vor spune că nu au timp să ocupe toate cazurile pe care le au pe listele lor. Păi nici n-au cum dacă au
10.000 sau 20.000 pe listă. Că la un moment eu m-am dus și am reclamat acest lucru la șeful casei de pe București, o doamnă. Și ce mi-a spus? Sunteți invidios, domn profesor, că sunt căutați medici aceia mai mult decât dumneavoastră. Deci nu există o limită maximă la câți pacienți poate să țină un medic de familie? Un medic de familie trebuie să-i vadă, dar nu era o limită, este o limită minimă. 10.000 este un orășel. Da. Și trebuie să străbă cel puțin 20 de minute, ca să ai o discuție cu cineva. 20 de minute ori 10.000, nu cred că ți ajunge o viață de om. Dar nu, da. Păi nu poți să-i vezi niciodată pe an. N-ai cum să-i vezi niciodată pe an. Când tu ești obligat să nu faci teren decât 1 sau 2 cazuri și restul ai 20 de minute sau 30 de minute timp în cabinet ca să examinezi pacientul. Și, de fapt, realitatea este că în 5 minute termină ce e acolo. Deci nu că n-au timp, pentru că pentru asta trebuie să ai timp, pentru că în medicină nu primesc pacientul cum să zic, a fost la rând, că îi vine rândul lui. Îl primesc pe cel care e urgență. Dacă cel care vine acum al 11-lea și sunt 10 înaintea lui, este în urgență E febril. majoră, urgență care îi pune viața în pericol, îl iau înainte. Așa e legea. Așa e. Și pacienții trebuie să știe ceilalți, că pot fi și ei în situația asta. Așa este. Și atunci, o femeie cu sarcină, care e sarcină cu risc, e urgență. Și totuși, una din 3 nu este văzută de medicul de familie și 40% nu e văzută de asistent. De asistent nu-s văzute niciodată. Vă dați seama? Și noi ne plângem că ne împuținăm, dar nici măcar acolo unde se fac copii nu-i urmărim. Pentru că din copiii care apar, mulți mor. Ei sunt periclitați de aceste situații. Aici deja e o problemă a componentei medico-sanitare, care are grijă ca din copiii care formează natalitatea să rămână în viață cât mai mulți, nu cât mai puțin. Deci ăsta e un aspect foarte important în medicina noastră, sarcina cu risc, care încă menține mortalitatea ridicată la copii în primul an de viață și încă mai avem de 2 ori mai multe femei însărcinate care mor din cauza sarcinei, deci de 2 ori mai mult decât Uniunea Europeană. Bun. Deci Și atunci, insistența mea este ca toate femeile care știu că au sarcină, deci diferite semne, că femeia știe, nu mai a fost, a întârziat menstruația și alte lucruri, trebuie să meargă la medic, la medicul de familie. Și să ne întrebe, mai am ceva de făcut? Să vedeți ce-i cu mine. Dar pare banal ce-mi spuneți. Păi banal, dar asta se întâmplă și din cauza asta mor. Sarcina cu risc nediagnosticată în 33 până la 40% din cazuri. E trist. Eu mă pregăteam aici să vă pun întrebări alea complicate de fertilitate legată de mediu, de poluare, din astea, dar de fapt noi pierdem mai mulți copii din lipsă de atenție pentru problema de sănătate a mamei și a fătului în timpul sarcinii. În timpul sarcinii și după naștere. Și după naștere. Acolo e altceva cu bolile care determină că eu i-am pe grupe, pe vârste, unii mor că au malformații, ce trebuie făcut cu aia, alții mor că fac răceli. Ăia nu trebuie să moară, ăia trebuie depistați imediat. Și ei nu sunt depistați și mor pentru că nu s-au vaccinat. Scurt. Avem și asta. Și pentru că nu avem o lege a vaccinării. Ca și alte legi care sunt făcute aiurea, așa cum era chestia cu abortul, care nu trebuia să existe în România 1 milion de aborturi, vă dați seama. Și nu avem o lege a vaccinării. Deci, ce vaccinare vorbesc? A copiilor pentru bolile care au omorât 20 de milioane de copii pe toată planeta în anii înainte de a se introduce aceste vaccinări. La noi, pojarul a omorât peste 80 de copii și o asistentă care n-a fost vaccinată, n-a făcut nici boală, a luat rujiola, pojarul de la copii și a murit și ea la 39 de ani. De la Brașov, cu 2-3 ani. Păi nu eradicase în pojarul?
Cum să fie eradicat boșarul? Nu sau Boșarul a fost eradicat doar în America, dar face vaccinare în continuare. Era să fie vaccinat și în Europa. Și noi eram o țară care nu am împlinit vaccinurile necesare și mi se pare și Germania, pentru că a primit imigranții care nu erau vaccinați, aveau boala și deodată s-au trezit că nu mai putem vorbi de eradicarea rujeolei în Europa și să reluăm vaccinările. Noi n-am mai făcut-o deloc. Și s-au opus, inclusiv unii medici, preoți. De ce s-au amestecat în treaba asta, nu știu, în vaccinarea copiilor. de ce credeți că sunt atâția oameni? De ce auzim atât de multe voci împotriva vaccinurilor în ultimii ani? În primul rând, prin lipsă de informare și informare eronată. Dezinformare. Sau, hai să-i zicem dezinformare, da. Sau pune altceva, că nu e nicio problemă. Ori e problemă. Și au murit în ultimii 4 ani 80 și ceva de copii, din cauza pojarului. Ăștia trăiau acum dacă erau vaccinați. Deci din cauza lipsei de educație, a prostiei, a dezinformării, omorâm oameni. Mor. Da, sigur că da. Adică asta e un aspect care, dacă ne ascultă cineva, să tragă concluzia necesară. Care sunt vaccinurile pe care le considerați absolut necesare? Pentru că, inclusiv în Statele Unite, e o discuție întreagă. Robert F. Kennedy încearcă să convingă americanii că nu toată schema de vaccinuri ar trebui păstrată și că multe din vaccinuri ar fi doar interese ale Big Pharma. Nu vorbim de asta. În calendarul de vaccinări din România și din Statele Unite, eu am o fată care e acolo medic. Mai sunt la curent cu ce se întâmplă. E de 20 de ani practică medicina acolo. E reumatolog, dar e la curent și mai discutăm cu treaba de asta. Adică nu pot niciunul din vaccinurile pe care le folosim noi la copii, avem chiar prea puține, ar trebui să avem mai multe. Ei au mai multe, americanii, care le plătește statul. Păi da, dar ei spun că sunt prea multe și că din cauza acelor vaccinuri, copiii dobândesc tot felul de boli și de probleme de sănătate. Nu știu la care se referă. Cele care le știu aici, pentru tetanus, pentru hepatita B, pentru rujeolă, pentru varicelă, nu e obligator, dar trebuie și ăsta. N-ai la ce să renunți. Pentru că îți mor copiii. Uite, la pojar trăiau 80 de copii în plus, nu-i mai avem. Și nu mai avem natalitatea la pământ. Este o problemă gravă. Ca să poți rezolva prin vaccinare, trebuie să ai vaccinați, spune OMS-ul, că spune și bine ce spune, mai spune și prostii, dar asta nu e prostie, trebuie să ai 95% din populația pediatrică vaccinată. Eu auzisem de minim 80%. Nu 95%, nu minim 80%, minim 95%. Haideți să explicăm de ce e nevoie de minim 95%. Pentru că cei care se infectează, odată sunt mai puțini și n-au cui să dea boala mai departe ca să lege lanțul transmiterii. Era aceeași discuție și la COVID. La COVID, eu nu vreau să intru în disputele cu COVID-ul, dar vreau să spun situația de la noi. Au murit 67.000 de persoane, dintre care 90% nu erau vaccinați. În jurul meu, medici, tineri, mai tineri cu 10, 17 ani mai tineri ca mine, au murit de COVID, că nu s-au vaccinat. Dumneavoastră v-ați vaccinat? Da. De ce? Pentru că se murea dacă nu erai vaccinat. Sunt mulți care spun că nu toată lumea ar fi trebuit să se vaccineze, că ar trebui să se vaccineze doar categoriile de risc. Păi eram în categoria de risc, era după 65, care era de mult rezolvată. Da. Dar la copii ar fi trebuit să îi vaccinăm? Copiii trebuiau vaccinați și ei. Ați întâlnit cazuri fatale de COVID la copii? În statistica copiilor mici, sub un an, n-am decât unul au murit din cauza Unul COVID. singur. Unul singur. Dar mai mari de unul?
Am colegi de-ai mei tineri, oameni în toată puterea, înainte de 65 de ani, deci nepensionați, nepensionabili, zdraveni, fără boli cronice, au dispărut după 2-3 săptămâni de tratament în spital, din cauza COVID-ului. Acum, mai aproape Și de... atunci ce să spun de vaccinarea cu COVID-ul? Eu n-am deschis foarte de subiectul ăsta legat de COVID aici, pentru că am evitat să o fac dacă nu am specialist în față. Da, vreau să spun și de reacții secundare, care știu. Așa. Am trecut și eu, după prima doză, 3 zile am stat la pat. Eu n-am fost infectat din cauza vaccinului. De a doua doză n-am mai avut probleme. De ce ați stat la pat? Și am avut, după Moderna, la booster, Pentru că am avut febră, am avut dureri și febră. am avut dureri abdominale, am avut dureri musculare și așa. N-am putut să merg la spital. Că n-avea rost să mă duc așa. Dar în câteva zile, după 3 zile, n-am mai avut nimic. Credeți totuși, din nou, dumneavoastră sau medicii care ați mai stat de vorbă, pentru că mai aproape de informații ca noastre sunt puțini oameni, că în aceste vaccinuri împotriva COVID-ului, în afară de substanța activă, că nu pot să-i mai spun, că nu mai este virus neutralizat, nu am avut acest ARN mesager. Da. Aș vrea să le împărțim în două. Dacă considerați tehnologia ARN mesager sigură sau nu, că poate afecta sau nu genetic pacientul. Ce nu e sigur este că n-a trecut prin toate probele necesare pentru un vaccin. Asta știm. Da. Dar e ceva asumat. Pentru că mureau pe capete. Nu știți că în China cădeau pe stradă. În Italia de Nord îi căra sicriile cu basculantele. În situația aia nu mai puteai să aștepți o jumătate de an sau un an să vezi ce face vaccinul. Ok. Deci, dar pe tehnologia ARN mesager sunt încă persoane care ridică semne de întrebare cu privire la impactul pe termen lung asupra oamenilor. Acum, da, dar suntem în 2025, au trecut 5 ani, am văzut sau nu efectele alea negative ale ARN mesager dar asupra mai a oamenilor? apărut ceva. Și la cei nevaccinați, la care au trecut prin infecție, long COVID, adică după câteva luni apare suferința cardiacă sau altceva, fără să fie vaccinat. Numai că a avut infecția sau cu manifestări neurologice sau cardiace. Există și long COVID. La long COVID pot să vă spun, spre exemplu, că unul dintre efectele secundare neurologice este probleme de concentrare și lipsă de memorie. Eu le-am avut. Da, dar au fost tranzitorii după câte văd. Ani. Nu știu dacă e o chestie de vârstă, de stres, o combinație între astea, dar eu am simțit după COVID probleme de concentrare și lipsă de memorie. Uitam chestii ușor. Și am început să mă iau... Deși nu sunt supersticios, zic că n-am trecut până așa ceva. Vă văd că sunteți verde. Deși am niște... Sunteți verde la minte și ager. Da. Totuși am niște condiții care mă puteau califica și pe mine în domeniul ăsta. Eu am curiozitatea mea personală este dacă nu cumva e ori de la ARN mesager, că eu am luat doză în aia dublă de Moderna, că până când se reducă concentrația, că la booster, știți că la un moment dat eu redus că era concentrația mare, ori din Pfizer, că am făcut combinația asta, am făcut Pfizer 1-2 și pus booster cu Moderna, ca să pot călători, că aveam treabă. Dar și pentru că am crezut că dacă mă vaccinez, voi supraviețui. Am făcut și COVID. Și cred că l-am făcut de 2 ori. Deci și vaccinat am făcut și COVID-ul, dar m-a ținut doar 4-5 zile, din care 2-3 cu febră și am scăpat fără alte simptome grave. N-am ajuns la spitalizare. Ceea ce e bine. Ceea ce e bine. Sunt recunoscător pentru asta. Dar eu, ca mulți alții, mă întreb dacă efectele secundare care au venit au fost de la vaccin sau de la COVID. Pentru că eu le-am făcut pe amândouă. Am făcut și vaccinul și am făcut și COVID-ul. E greu de spus. Nu știu. De-aia vă spun, acuzăm vaccinul, dar este și infecția. Și apare long COVID. Mulți nici nu știu dacă au făcut COVID, că au făcut asimptomatic, dar efectele neurologice rămân. Da, au avut infecția. Da. Sau cei care n-au făcut febră și alte chestii și n-au simțit mirosul. Pentru mine, am făcut un pic de fizică, chimie, trează la medicină, m-am învârtit printre mulți doctori, mai înțeleg câte ceva. Nu sunt doctor, de-aia vă întreb. E adevărat că dacă ai făcut, spre exemplu, COVID-ul și nu mai ai simțul mirosului, dar n-ai alte simptome, nu este o afectare neurologică? Ba este. Adică faci COVID, dar în loc să te afecteze la plămâni, te afectează la cap. Dar e forma mai ușoară, mai ales dacă a trecut după câteva. Păi este mai ușoară? Pentru că dacă rămâi cu sechele, ca mine, cu lipsă de concentrare, memorie și chestii genul ăsta... Dar a trecut și asta. V-ați revenit. Greu.
am luat tot felul de suplimente, am luat aminoacize, am luat tot felul de minerale, cu sport, dietă. Da. Nu pot să știu. Speculăm. Multă lume speculează. Tocmai de-aia apelez la oameni ca dumneavoastră care ne pot lămuri. Nu știu. Exemplul meu este care v-am spus. Experiența personală. Da, experiența personală. Deci, am făcut vaccinările, am avut reacție secundară, a trecut în 3 zile, după aceea n-am mai făcut nimic. Am purtat mască tot timpul la servici. Aveam săptămânal în cabinet la mine cel puțin 3 dovediți că au COVID-ul. Am luat doar gripă de la un copil, abia 39-40, și până într-un sfârșit, un amic cu care îl duc dimineața acasă, ia făceți-vă că eu mi-am făcut și sunt pozitiv. Noi purtam mască amândoi. Dar cum îl duceați? Cum ziceți că îl duceați? Păi vecin cu mine. Și atunci treceam pe la el, că avea o problemă la picior și nu putea să meargă cum trebuie. Și nici să conducă mașina. Și atunci, în trecere, mă opream, îl luam și pe el. Și el la vârsta noastră mai aveți grijă și de alții. Păi normal, asta e modul de existență, nu? Să avem grijă unii de alții. Păi nu. Mai ales dacă ți-ai ales medicina. Bun. Mai am o curiozitate legată de COVID și n-aș mai sta mult acolo. E adevărat că în perioada pandemiei s-au făcut mai mulți copii? Sau mai puțini? Eu cred că mai puțin. Mai puțini. Stresul? Mortalitatea generală a crescut până la 15. La mie, de la 12 la mie, cât era 12. Deci copiii făcuți în carantină, deci cei care stăteau acasă, nu i-a bătut pe cei care... Nu vreau să zic în general, da. Dar pe statistică nu stăm bine. Și n-au murit atât copiii, că au fost mai ocrotiți, cât vârstnicii au mai murit. Iar la noi au murit 3 profesori zdraveni, tineri. Au murit și doctori care au fost în linia întâi. Care nu au fost vaccinați. Care nu au fost vaccinați. Au fost foarte mulți preoți care s-au prăpădit, care zic că ei nu se vaccinează. Se băgau în treaba cu mască. Stanoievici, care a fost colaborator cu noi pe niște probleme sociale, cred că a fost o victimă totală. El combătea masca. L-am văzut, s-a filmat, a dat un clip. În autobuz vorbea oamenilor să nu-și poarte mască. Și în 2-3 săptămâni s-a internat în spital grav și a murit. Ați auzit de el, nu? A plătit cu viață treaba asta. Dar cu toate astea, aud un lucru, faptul că, pentru că i-am obligat pe copii să poarte mască pe față, le-am blocat dezvoltarea emoțională, le-am slăbit imunitatea. Cum a slăbit imunitatea? Păi s-a vorbit foarte mult despre faptul că... N-a mai făcut și gripă, n-a mai făcut viroze, într-adevăr. Și nu și-au întărit sistemul imunitar prin acest stres din mediu. Da. Eu v-am spus, am luat gripa de la un copil, avea 40 de grade, la mine în cabinet. Și am dat jos masca pe vreo o jumătate de oră. Și în 24 de ore am fost cu 39 de grade. Cu gripă, nu cu COVID. Și el avea gripă, nu avea COVID. Da, mulți spun că COVID-ul n-a fost decât o gripă pentru cei mai mulți. Și că ar fi trebuit să o tratăm ca pe o gripă. Eu pe aia am tratat-o ca o gripă și pentru copil și pentru mine. Și ne-am făcut bine amândoi. Și n-am avut COVID. Și la un moment dat, unde n-am mai pus mască? La Kaufland. Și la rând la casă, că era aglomerat, unii strănutau și trujeau. Și în 2 zile îmi spune colegul, ia fă testul că, uite, eu sunt pozitiv. Și îmi fac și pozitiv. N-aveam nimic, absolut nimic. Am făcut, a doua zi m-a durut gâtul puțin, după aia a trecut, n-am luat nimic, niciun tratament. Și în 5 zile s-a negativat, fără să fac și badă. Mare lucru. Înseamnă că stăteam bine încă cu imunitatea. Sau poate că n-ați făcut o formă din acelea agresive. Dar asupra copiilor, vedeți un impact negativ al purtării măștii? La capitolul imunitate? Nu, în comparație cu boala, nu. Prin comparație cu boala, nu, dar prin comparație cu alte generații de copii.
Întotdeauna trebuie să vedem ce câștigăm și ce pierdem Ok. în situații din astea. Sunt unii care spun că dacă îi lăsăm să facă COVID-ul copiii, Nu știi ce se întâmplă, îmi pare rău. ok, Așa cum n-ai știut nici la adulți. Că uite, au murit unii, oameni zdrave, fără boli. cu toate astea, cei mai sensibili, cei mai afectați erau cei în categoriile de risc. Păi da, Adică cu boli, cu vârstă, cu chestii de genul ăsta. da. Dar asta, chestia asta de pus în balanță, Nu accesez la această idee. nu. Nu, pentru că, uite, și acum vin la mine familii cu copiii cu măștile pe față și normal copiii, n-au nimic. Chiar ieri a fost cineva, De ce vin cu măștile pe față? ca să nu ia alte viroze, nu că le-am spus eu. Ei, Văd în continuare oameni care merg cu masca pe față, pentru că exagerează. mai e gripă. Mai funcționează gripa. Și gripa asta e periculoasă care e acum. Deci noi înregistrăm în iulie 2025 și vreau să-mi spuneți Mai că avem cazuri de gripă. umblă o gripă. Da. Gripa A sau B acum. Chiar ieri a fost cu... Nu i-am întrebat de ce, eu n-am mai pus Dar nu mască. era în schema de vaccinare, nu se putea vaccina gripa asta pentru sezonul S-au ăsta? vaccinat, că erau și în colectivitate și totuși umblă, mai ales că au venit la spital. Și ăsta e un motiv. Mhm. Ok, deci problema vaccinării rămâne cam, ne-am dus noi destul de larg aici, dar era un subiect pe care chiar voiam să-l... Am mers la ideea că la Rujol avem peste 80 de decese dovedite la copiii care nu s-au vaccinat. Deci nu să ne spuneți despre lipsa de educație, lipsa de interes și faptul că nu protejăm nici sarcina, nici mama, nici fătul, Iar asta e o acolo chestie unde chiar facem copii. cu sarcina de risc, trebuie să aibă în grijă toate femeile care sunt însărcinate, să discute cu un medicul de familie, să consulte un specialist dacă sarcina merge bine sau dacă mai e ceva acolo. Ca să nu intre în categoria sarcinilor Da. cu risc neglijate. Că de acolo vin decesele și de mamă și de copil. Haideți să ne concentrăm un pic însă pe oamenii mai de la oraș care sunt și bine Asta e intenționați și important educați. pentru cine ne ascultă. Cei care ne urmăresc sunt sigur că de cele mai multe ori sunt bine informați, educați și își doresc sănătatea și fac ce depinde de ei. Unde vedeți că se blochează eforturile oamenilor de cele mai multe ori atunci când își doresc să aibă copii și aparent amândoi nu ar avea motive pentru care să nu reușească? Care sunt motivele cel mai des întâlnite la cupluri? Lipsa de consultare cu un specialist în domeniul obstetrici. Așa? Orice femeie trebuie să fie consultată de un obstetrician care are viață sexuală normală dacă condițiile pe care le prezintă sunt conforme pentru o sarcină normală. Nu merg înainte așa, nu știu cum stau, n-am făcut niciun examen ginecologic, există și așa ceva, și atunci trebuie un om avizat să spună, totul e în regulă, doamnă. Ok. Hai să zicem că a făcut și controlul ăla și zice că totul e în regulă și totuși nu se lipește. Nu, asta e suspect de infertilitate. Da. Toți specialiștii care se ocupă de infertilitate. Există această categorie de doctori. Nu vreau să numesc maternități care erau deja orientate, specializate spre așa ceva, că nu facem reclamă aici. Bă, dar puteți să ziceți că nu mă deranjează. Era Giuleștiu. Așa. 15 ani, 20 de ani, am trimis și eu acolo. Aveau colegi de acolo specializate în tratamentul infertilității și multe cu reușite, Mhm. după care au avut sarcină și au avut copii. Și mai fac performanță? Mai sunt, sigur că da, și atunci trebuie să adreseze. Am spus unui specialist obstetrician Ok. care să-și spună Ce descoperă? Ce aflați de obicei? Care este lucru care Sunt diverse situații. Un avort anterior? trecut, care ceva pe tromp a rămas de la anexiță, chestii din astea, și împiedică circulația spermatozoidului spre ovul. Ok. Și atunci asta se tratează. Bun. Și sunt mai multe situații care se tratează. În regulă.
Asta e cea mai des întâlnită. E una din cele mai des Nu se întâlnește întâlnite. ou cu sămânță. Eu am făcut o facultate de medicină care nu se mai face acum. De ce? Că din anul 6 am dat concurs pentru internat și 12 din 400 absolvenți am rămas 3 ani de zile în continuare în spitale, inclusiv în obstetrică. 1 an de zile. Nu știu dacă m-ați înțeles. Vă înțeleg perfect. Și de acolo am mers la medicină internă, am mers la chirurgie, la regretatul profesor Burlui și atunci am o vedere mai altfel puțin. Noi am lucrat ca medici, fiind încă student în anul 6, în anul 1 și în anul 2, după terminarea facultății, deci 3 ani. Și când am terminat facultatea, acum nu ca să spun eu ce am fost acolo, la noi s-a făcut clasificare pe țară. Eu am fost totdeauna la șeful promoției în an. Dar la clasificarea pe țară m-a chemat primul, că eram primul din promoția pe țară. Și care lumea? Cine mă aplauda? Nu cei care mă apreciau, ci cei care au ales după mine postul din București care l-au vrut. Și posturile de acolo. Deci era o această situație. Am avut șansa să cunosc medici ca dumneavoastră, șeful de la neonatologie, de la obstetrică și ginecologie de la Brașov. Mergeam și-mi povestea cu mare drag de copilași, de tot felul de probleme și mă fascina de fiecare dată când umbla după asistente și le verifica dacă nu cumva le-au lăsat brățăricile prea strânse pe mânuțe. Nu mai vreau să povestesc, eu am trăit perioada HIV-ul, adică HIV-ului. Da. Când a fost în floare HIV-ul, mă loveam de ei tot timpul. Da. Mă sculam noaptea la 2 și plecam pe zăpadă până la genunchi, când atunci ningea. Locuiam pe Titulescu și mergeam în Pantelimon, că lucram la spital acolo, să controlez tura de după ora 24 care făcea injecții, că era lege. Ai făcut o injecție, trebuie să arunci seringa și acul într-un anumit loc, cu sigiliu. Și mă duceam să le număr, să văd dacă corespunde cu numărul de injecții. Pentru că noi am avut o situație foarte ciudată, care am discutat-o în Franța cu un profesor de la un spital de infecțioase acolo, cum în România sunt atât de mulți copii infectați. De la seringi. Da, și atunci... Și la transfuzii. De la transfuzie a început. Da. Cu seringele s-a răspândit. Și atunci el ce a făcut? Acel profesor, eu am scris o carte cu așa ceva, adică în tratatul de pediatrie am scris capitolul de HIV și acolo am scris că după profesorul respectiv, cred că și la noi e ce a găsit el. El în Africa nu înțelegea un lucru. Deci acea boală atunci, deci acum în anii 90, era o boală a bărbaților în Statele Unite, homosexualilor, în Australia și în Noua Zeelandă și în Occidentul Europei. Bărbații din 10 bolnavi, 9 erau bărbați și una era femeie. Că nu se transmite de la femeie la bărbat și invers. Se transmite numai de la bărbat la bărbat. Dar în Africa erau deopotrivă și bărbați și femei. Aceeași boală. Și în America, în Occidentul Europei, în Noua Zeelandă, din 10, 9 erau bărbați și unul. Și atunci el ce a spus? Că a verificat în Africa ce se întâmplă și a spus, odată sărăcia, în al doilea rând, bolile venerice, exact. Și tratamentul se făcea injectabil la bolile venerice. Și din cauza sărăciei, cu aceea seringă se tratau și unii și alții. Da. Și atunci, de fapt, își transmitau unul la altul HIV-ul. Și așa se explică că erau și bărbați și femei la fel. Da, dar vedeți că mitul s-a perpetuat cum că s-ar fi făcut cu intenție infectarea lor prin vaccinări. Astea sunt deja teorii. Exact. Eu am avut șansa la începutul carierei, vă spuneam, să umblăm mult prin spitalele din Brașov și am mers și pe la infecțioase și era o secție specială pentru copiii aceștia bolnavi de HIV, care păreau condamnați, dar toată lumea avea așa o căldură și dorința să-i ajute.
dar nu auzeam nicăieri în presă despre ei. Povestea lor nu era spusă, era un secret murdar al nostru în țara asta. Profesorul Păun a spus la un moment dat. Deci, capitolul care am scris eu a apărut spre sfârșitul anului și profesorul Ludovic Păun, infecționist, a scris o monografie, tot pe atunci, prin 84. Deci s-a spus și că s-a anunțat și OMS-ul de situația de la noi. Deci nu-i chiar așa. Da, dar în societate, eu vă spun, la începutul anilor 2000, eu am lucrat în presă. Da. Vedeam, dacă ar fi fost. Nu, discuția despre copiii români bolnavi de HIV este una dintre rușinile naționale despre care nu știm mai nimic. Cei mai mulți oameni, dacă ieșim acum pe stradă și întrebăm, știu prea puțin. Am încercat, inclusiv mulți dintre ei au fost dați spre înfiere în străinătate la familii care știau că iau copii bolnavi și ne-au luat nouă copiii bolnavi în grijă, pentru că la noi erau ținuți în niște tot felul de condiții, în funcție de cât de inimos era directorul de la infecțioase din județul ăla. Eu vă aduceam tratatul acum să vă arăt unde am scris în carte atunci. Și atunci cum era secret? Una este în tratat, alta este în conștiința publică. Vorbiți de ziare. De conștiința publică, de faptul că noi ca societate trebuie să ne asumăm și pe oamenii aceia, pentru că la noi HIV-ul, la momentul respectiv, era o sentință la moarte. Acum nu mai e. Eu înțeleg, eu vă spun care era sentința, era la moarte, că nu trăiește decât 5 ani. Da. Și eu atunci am făcut, pentru prima dată, am fost invitat de guvernul francez pe această temă acolo. La început să merg la curs și când a venit aici și când le-am arătat ce am scris eu în domeniu, au spus, nu mai aveți nevoie de curs, vă chemăm să fiți observatorul cursului care îl facem acolo. A fost o onoare, că era șeful comisiei, era un profesor arhicunoscut și atunci eu i-am spus clasificarea lui. Dar de unde o știu? Păi uitați, o am scris în bibliografie, v-am citat și o am în monografia care am scris-o eu. Și atunci m-a ținut acolo gratuit, mi-a prelungit cu 3 luni șederea și în spitale acolo. Și ce ați aflat? Ce le-ați spus? Am aflat ceva, că era un congres și mi-au plătit ei să mă duc și la congres acolo, în care au venit americanii și care au făcut atunci, nu era medicamente pentru HIV. Și americanii au folosit gamma-globulină intravenoasă. Și au avut rezultatul. Și am venit în țară și 45 de copii care aveam în evidență cu HIV i-a supus acestui tratament cu gamma-globuline după exemplu americanilor. Și a mers? Nu că a mers. În afară de 2, n-am pierdut niciunul. Trăiesc și astăzi. Au și familii. Fantastic. Păi este. Când am spus asta cu 3 ani în Turcia, la un congres național al lor de pediatrie, s-a ridicat 300 de oameni și m-au aplaudat. Când le-am spus că trăiesc și astăzi, că le-am făcut gamma-globulină atunci. Le-o făceam lunar timp de 1 an de zile. Au venit din toate părțile țării unde locuiau și le-am făcut acest tratament. Eu m-am ocupat de treaba asta foarte mult. Și știu multe, nu pot să spun la televizor. Dar oamenii aceia sunt parte din societatea noastră, nu? Sunt cetățeni deplini. Bineînțeles. Și în primul rând că au rămas în viață. S-au mai căsătorit cu alții, cu ei, între ei, nu știu dacă au și copii, că au crescut adulți, eu mi-am văzut de treburile mele. Deci se poate trăi cu HIV, nu doar că îi se poate supraviețui. Până atunci, supraviețuirea nu era mai mare, când spuneți masă, de 5 ani. Exact. Asta era termenul. De era o sentință. După tratamentul cu gamma-globulină, care vreau să precizez că poate ajunge și la televizor ce vorbim aici, că aceea gamma-globulină o aveam din cea produsă de Institutul Cantacuzino. Ăsta a fost și motivul pentru care am spus în Turcia că se prezenta gamma-globulina intravenoasă. Și am spus că am folosit-o pentru așa ceva, că am avut acest rezultat, n-am avut niciun fenomen secundar negativ, n-a trebuit să întrerup la niciun copil tratamentul. De bine de rău, medicina, știința, nu doar că salvează vieți, bate inclusiv boli incurabile. Că HIV-ul este considerat o boală incurabilă. Păi da, așa era atunci categoric. Mortală în 5 ani, n-a mai fost mortală. HIV-ul nu mai este mortal. Primul contingent
care a supraviețuit este ăsta făcut de mine cu gamma-globulină. La noi în țară. După aceea, ce s-a întâmplat? A apărut medicația la noi în țară, anti-HIV. Și atunci i-a luat infecționiștii, i-a pus la tratament anti-HIV și trăiește și astăzi. Dacă eu nu-i tratam atunci 1 an de zile cu gamma-globulină, care nu făcea nimeni la noi. La fel, hepatita C și alte boli de genul ăsta care foarte grave și foarte greu de scos din Este sistem. vaccin acum. Da. Există vaccin. Dar în cazul celor care fac boala, vaccinul e tardiv. Așa e. Și avem în momentul ăsta posibilitatea ca prin medicină să ajutăm oameni care contractează boala să ajungă, cum se spune, sub limita de detecție. Da, adică ce aș vrea din discuția noastră să rămână pentru cei care eventual ne mai ascultă, că trebuie făcute vaccinările acolo unde există. Ele sunt una din cele mai mari... Și împotriva hepatitei C. Sigur, și și hepatita B. Și HPV. Și HPV-ul, bineînțeles, toate. Tot calendarul de vaccinări trebuie făcut. Eu am lucrat la acest vaccinar, la acest calendar al vaccinării, fiind președintele Comisiei de Pediatrie câțiva ani, tocmai în perioada aceea, din Ministerul Sănătății. Și am luat după americani și șefii mei, conducerea mea, totuși luați din Europa. Și au avut dreptate. Și am adaptat actualul calendar după europeni. Deci sunteți omul care a făcut calendarul de vaccinări pentru copii la noi? Adică nu care l-am adaptat. El exista tot timpul. De atunci, în momentul ăla, trebuia revizuit. Și de aceea m-au acceptat pe mine acolo și m-a pus șeful comisiei de Ministrul Sănătății ca să facă acest lucru. Și dumneavoastră, ca să fie mai clar pentru cei care se uită, nu aveți o fixație pentru vaccinare, ci dumneavoastră vreți să salvați cât mai mulți copii, pentru că chiar dacă se naște un copil cu o problemă de sănătate, îl putem transforma într-un individ complet pentru societate, îl putem recupera. Medicina poate salva. Sigur, dar copiii care s-au vaccinat antirujeolic și trăiesc sunt copii normali. Dar în experiența noastră de vaccinare la copii, ați văzut efecte adverse ale unor vaccinuri? Am văzut, bineînțeles. Având că știu ce s-a întâmplat și mai înainte, nu? Că ați spus lucrul ăsta. Am văzut copii cu niște complicații neurologice grave, dar era 1% de mii. 1% de mii. De vaccinați. De la ce anume? Antirujeolic vorbesc. Antirujeolic. De ce era în vaccinul ăla atât de periculos pentru 1 la 100 de mii? Nu că era ceva, era probabil fragmente de virus. Nu era, cred eu, nu, acum inventez. Că n-am verificat. Eu am auzit că erau băgate niște chestii în vaccin, niște substanțe, niște lucruri care alea sunt toxice. Nu, nici vorbă. Cred că mai erau fragmente de virus. Cred eu. Okay. Nu că a băgat cineva ceva acolo. Singurul pe care l-am auzit, că dacă v-am mai spus asta, dacă am ști să manevrăm vaccinurile, ar scădea populația globului cu 15%. E Bill Clinton ăsta, cum îl cheamă? Bill Gates. Și v-am lămurit de ce a zis. Da. Și ați înțeles? Am înțeles. Credeți? Nu cred. Nu credeți. Nu cred când l-am văzut că se uită în gâtul unui copil, el neștiind ce să vadă acolo. V-a explicat și domnul Iuga și domnul Burțun, a făcut-o pentru imagine, era o chestie pentru camere, că nu stă el să supere. Înseamnă că îl interesează imaginea mai mult decât îl interesează realitatea. Și imaginea, dar este și un mare binefăcător pentru africani. Știți cine l-au acuzat foarte tare? Tocmai africanii. Sunt foarte mulți africani care îi mulțumesc, să știți. Și unde am auzit asta? Unde? La postul de radio al Vaticanului. Ei, o emisiune întreagă consacrat-o pentru a-l acuza de ce a făcut folosind vaccinurile în mod necorespunzător în Africa, drept care, nu mai știu acum, asta s-a întâmplat acum vreo 8 ani, 10 ani, în ce țări nu mai este acceptat. Nu știu atât de bine. Dar de pe urma campaniilor de vaccinare ale fundației lui din Africa au supraviețuit foarte mulți. Și în India. Acolo l-am văzut că se uită în gâtul copiilor. Dar una dintre chestiile cele mai tare de care am auzit din India, nu vreau să schimb neapărat subiectul, dar mi se pare fascinant că anumite intervenții simple pot salva foarte mulți oameni.
Un copil tânăr a inventat o chestie cu o baterie pe care moașele pot să meargă și să verifice, fac o analiză rapidă pentru hemofilie mamelor din India, pentru că foarte multe, dacă nu greșesc, din 10.000 mureau la naștere din cauza hemofiliei, dacă nu greșesc. Sau altceva. Sau altceva. Dar o analiză rapidă, Da, este. pentru că nu ajungeau la doctor. Da. Se poate într-o țară cu sărăcia de acolo și fără uniformizare, adică universalitatea asistenței medicale la un nivel ridicat, e posibil ca o măsură aparent minoră să aibă rezultate foarte bune. Un screening care a salvat milioane de copii, se pare, deja. Cel puțin niște zeci sute de mii. Eu mă voi, cât o putea, după descoperirea care am făcut împreună cu echipa, care am dus la bun sfârșit o teză de doctorat, în care am demonstrat, pornit de la cazuri grave, că existența colesterolului este o problemă la copil. Aici vreau să ajung. Pentru că asta este cea mai recentă cercetare a dumneavoastră și este unul din motivele principale pentru care v-am rugat să reveniți. Este o chestie, încă una din chestiile pe care mi le-ați povestit, de care n-am auzit în altă parte. Și care mulți doctori, acum recent că am fost la Iași, a fost uimit și doctorul Iuga. Deci am o scuză bună că nu știam. Da, că interesul care l-au avut, în special medicii cardiologi. Așa. Că aveau acolo și ei erau prezenți în simpozion organizat și m-am dus când am văzut scris pe tablă ce ei proiectau acolo, hipercolesterolemia familială. Și atunci eu am întrebat, așa făcând, ca nevinovat, că nu știam exact ce vor, la câți copii au căutat. Că voiam să văd, că eu am căutat la 3.000 de copii. Și mi-a spus că niciunul. Păi și atunci de ce folosiți noțiunea asta? Că zic, eu știu, eu v-am întrebat pentru că eu știam că această hipercolestemie familiară în România este verificată numai la adulți. De ce? Are un adult hipercolesterol, adică colesterol mult, și cauți și membrii familiei și găsești și zici că este familiară. Nu, eu am pornit de la copii cu valori peste 10 ori mai mult decât normal. Peste limita normală. Deci colesterol mărit la bebeluși. De 4 luni, care avea 900 și ceva. Cum e posibil? Cum e posibil că a rămas în viață? Asta e problema. Deci la copil de 4... Este imposibil să procesezi ideea asta. Cum adică un bebeluș poate să aibă colesterolul mărit și să-l poată omorî colesterolul? Asistenta, când a recoltat să ia pentru analizele obișnuite, hemogramă și altele, probeta era, parcă avea lapte și a venit să-mi arate. Zic, ce e laptele din frigider? De ce mi-l arătați? S-a îmbolnăvit vreun copil? Că noi ținem probe de azi pe mâine, că dacă se întâmplă ceva, să controlăm dacă nu cumva alimentul de ieri a fost modificat. Nu, asta am scos din copil, asta e sângele pentru analiză. Fantastic. Și arăta ca laptele. Da. Fundul de ochi, care vede capilarele roșii de pe retină, erau albe. Incredibil. Și atunci... De la grăsime, de la colesterol? Colesterol și trigliceride, care e unt curat. Și atunci, ca să mă asigur că nu-i vreun fals ceva, am apelat la încă 2 laboratoare din București, unul fiind Grigore Alexandrescu, și care mi-au confirmat această situație. Și atunci am vorbit cu domn profesor Târgoviște, academician, specialist în metabolism, în chestiunile astea. Și că, mai Gherghina, nu poți să-i dai statine pentru că n-ai voie sub 10 ani. Nu-i voie să folosești, adică medicația pentru... Și atunci... să dăm un pic de contextul oamenilor. La colesterol să dau statine. Da. Pe termen lung. Da. Rosuvastatină sau altele, luni și ani de zile. Pentru subțierea sângelui. Pentru scăderea colesterolului. Scăderea colesterolului. Asta e scop. Numai că, din păcate, au efecte secundare severe, în special asupra musculaturii, printre altele. Un coleg de-a meu, mai în vârstă ca mine, nu mai putea merge și își blestema zilele că a luat statine în ultimii 2 ani non-stop, care l-au lăsat fără picioare, adică i-a topit mușii. Și atunci... Păi ce facem cu oamenii care au colesterol mărit? Nu, ce fac cu copilul ăla?
Sau ce faceți cu copilul? Copilul ăla făcuse deja 2 pancreatite care îl puteau omorî. Cu ajutorul colegilor de la terapie intensivă de la Grigore Alexandrescu l-am recuperat. Cum ați făcut? Tratament complex, nu? Cum am făcut? Trebuia, în primul rând, ce-i dau de mâncare. El era la sânul mamei. Laptele matern e cel Gras. mai bun aliment pentru sugarul de 4 luni. Corect, dar este și gras. E gras, sigur că da. Și atunci a trebuit să scap de laptele. L-am înțărcat treptat și i-am dat un regim alimentar, Regim alimentar la bebeluș de 4 luni. da, în care proteinele le luam din carne. Carne la 4 luni? La o lună am salvat primul copil. Păi și cum îl hrăneați? Cum hrăniți un copil la o lună cu carne? Carne mixată în doza care trebuie ca să-i asigur nevoia de proteine. Ăsta e altul, ăla de o lună. Iar aici am adaptat pentru 4 luni. Grăsimile le-am dat din ulei vegetal și De măsline? lipidele. De măsline? Nu prea am folosit măsline pentru că face diaree. Favorizează De care ulei peristaltic. vegetal? De asta de porumb, de-al nostru. De porumb? Cel mai dietetic e de porumb. Mă Nu rog, știam. mai aflat și chestii de-astea. Învăț? Și cel de floarea soarelui e bun. Dar am folosit, Dar cu măsură. în general am folosit, păi și ăsta, să dozează Și să nu fie prăjit. cât e nevoie. Și să nu... Păi nu vorbim de prăjit, avea 4 luni copilul. Păi da, cei mai mulți dintre noi iau uleiul de floarea soarelui să facă cartofi prăjiți cu el. Păi da, ăla avea 4 luni, n-avea voie să mănânce cartofi prăjiți. Dar un pic de ulei vegetal în dieta lui era necesar. Un pic, adică nevoia de 1 mililitru până la 3 mililitri pe kilogram corp, ca să-i aducă caloriile necesare. Deci dacă avea, cât avea? 4, și glucide 5, 6 kg cât avea? 6 kg. Deci îi dădeați 2 linguri pe zi. Da. De 6 ori 3, 18. 3. 3 linguri. Da. 3 linguri de ulei 5 vegetal mililitri pe lingură. ca să-i supliniți ce nu putea să ia de la mama. Da. Lingurițe, de fapt, nu linguri. Lingurițe. Că lingura are 15 mililitri. Și atunci am făcut un regim, asta am spus, cele 3 principii alimentare, adică proteinele, lipidele și glucidele. Și toate astea le-am pus într-un vehicul. Acest vehicul a fost supa de morcov mixată. Așa, nu mai spun de ce. Din morcov i-ai dat carbohidrații, fibrele de care avea nevoie, Potasiu în special. potasiu. Așa. Și îmi ținea scaunul legat ca să nu am diaree, chestii din astea. Și Carnea carnea a fost inițial de pasăre, după aceea am dat din pește alb și am scos carnea complet. În 5 luni am scăzut la 500, de la 900, colesterolul LDL. Și în alte 3 luni la 300. Și atunci am zis, am câștigat partida. Adică ați salvat copilul. Asta e. Asta de fapt înseamnă. Și atunci, pe aceste principii, a stat 7-8 ani în urmărirea mea. Acest principiu a fost mâncare. Niciun medicament nu i-am dat. Dar de unde vine problema la colesterolul mărit? Pentru că aceeași problemă Ajungem și acolo. Ziceți. Dar să o luăm treptat ca să înțeleagă, că altfel Da. eu... Pentru că mulți dintre cei care ne urmăresc, inclusiv colesterol. Dar medici au rămas uimiți și a spus o să vă povestească că i-a fotografiat cum stăteau și cu gura deschisă și a uitat să închidă. Dar să le dați niște ulei vegetal. Și un profesor de la alt centru universitar, păi și pe mine, eu n-am mai auzit de așa ceva. Și a scăzut la 300. Am știut că am câștigat partida atunci. Și a ajuns copilul la aproape 10 ani, l-am dat acasă în județul Buzău. Până atunci mereu venea la mine și au continuat. I-au dat și statine. Ultima dată am văzut-o la 15 ani. Pentru că a venit în București cu taică-s-o și a venit să mă vadă. Când a intrat o fetiță, o domnișoară, dar 15 ani la mine n-a știu cine e. Dar în spate era taică-s-o, care l-am recunoscut și mi-au spus că au venit să mă vadă. Acum are 23 de ani.
și n-a mai făcut nicio combinație. Controlează cu regimul alimentar, adaptat vârstei și condițiilor, s-a dezvoltat armonios în continuare. Și al doilea caz, 4 ani, tot 900, regim, și lui ăla i-am dat statine, rosuvastatin și ezetimibe. 2 ani, 6 luni. De la 6 ani am introdus. El neavând voie, pe plan internațional, CDC America, decât de la 10 ani încolo. Un profesor de la Amsterdam, care a pus diagnosticul, înaintea mea, că a fost copilul acolo, a spus să-i dau statine. Eu nu i-am dat la 5 ani. Zic, hai că eu știu să manevrez alimentația. Și am reușit cu alimentația să-l aduc și pe el la 5-600 miligrame. Și atunci, pentru că n-am mai scăzut cu alimentație, de fapt nu prea ne-am înțeles cu mama la regim, și atunci, în înțelegere cu părinții, off-label, adică că așa vrem, i-am introdus statine. 2 ani, 6 luni. Le-a suportat foarte bine, a mai scăzut colesterolul și a rămas, că nu poți să-i dai în continuare, că fenomenele secundare sunt foarte grave. A rămas cu regim în continuare. E bine și acum copilul. Ce-mi lipsea mie până acum? Că eram foarte mulțumit de ce am reușit. Îmi lipsea demonstrarea că este o boală genetică care să scrie pe cărți și pentru asta îmi trebuia test genetic. Test genetic, aici în București, m-au refuzat, pur și simplu. Dar Ioana Mihai, un profesor care conducea genetica clinică și trebuie vorbit mereu de asemenea oameni, la Craiova, și conducerea universității de acolo, în care se află și un coleg pediatru, au aprobat fonduri să-mi facă testare la 20 de copii. Eu am testat 3000 în cadrul unei teze de doctorat care am dat unei doctorande, pe care eu am condus-o, teza. Cine a finanțat asta? Că nu cred că a fost ieftin. N-a fost. Universitatea de la Craiova. Trebuie să-i mulțumim pentru asta. Păi da, de-aia și spun. 20 de cazuri. Și la început, 2-3 săptămâni, nu s-a auzit nimic. Stăteam așa, cu inima cât un puriște, cum se zice. Și la un moment dat, primesc telefon de la profesorul respectiv, regretat, pentru că în perioada COVID-ului a dispărut, dar nu din cauza COVID-ului, din cauza altei boli. Și... Victimă colaterală, mă gândesc. Da. Așa am pierdut și eu pe cineva, accident vascular cerebral cu diabet, nu s-a dus la spital de frica COVID-ului. Și a murit. Nu, n-avea treabă cu COVID-ul, era un cancer pe undeva. Și a aprobat și îmi dă telefon, domn profesor, am găsit 2 gene care în toată lumea sunt recunoscute pentru că dau boala. Gata, am câștigat partida. Și pentru teză și pentru copii. Și până mă sună încă 3. Deci 5 gene pentru prima dată în România. Am pus diagnostic de hipercolestemie familiară dovedită cu mutații genetice demonstrate. E mutație genetică? Mutație genetică. Nu e moștenire de la părinți? De la părinți, ba da. Haideți să încercăm să traducem asta ca să înțeleagă toată lumea. Deci părințele aveau mutații. Unul din ei. Amândoi aveau, de fapt, la al doilea copil. Aici unul. O mutație care le creștea colesterolul. Colesterolul. Aici avea numai tatăl. Al doilea copil, cel la care am dat statine, amândoi părinți aveau. Acolo s-a făcut testul genetic, dar nu ăsta de la mine. Ăla s-a făcut la Amsterdam, la profesorul de acolo. Și aici vorbesc de asta din România, cele făcute la Craiova, 5 gene identificate în toată lumea că dau boala asta, plus 3, deci 8, care fac parte din aceeași categorie, dar nu deplin recunoscute. Deci 8 din 20 înseamnă 40%, ceea ce mi se pare foarte mult. Iar din cei 3000 de copii am avut LDL, colesterol la rău, peste 11,37%, deci peste 300 de cazuri. Aveam eu
diagnosticați. Deci, ca să înțeleg mai bine, dacă noi am avea o capacitate să facem teste genetice la toată populația, noastră ați putea să-mi preziceți care dintre aceștia, în primul rând, îi puteți diagnostica, puteți afla dacă au sau nu probleme de colesterol fără să le luați analize de sânge. Foarte important ce spuneți acum. Au colesterolul patologic, adică peste normal. Ce li se poate întâmpla? Să moară de inimă până în 30 de ani, mare parte din ei, și aproape toți până la 50 de ani. Și dacă începem tratamentul de când sunt copii, că am pus diagnosticul imediat după naștere, că se naște cu mutația asta, așa, nu se mai îmbolnăvește și nu mai moare. Dar cum se manifestă efectiv boala? Ca să înțeleg. Boala de cei cu inima, care suferă de inimă, se duc la cardiologi. De ce suferă inima când ai colesterolul mare? Pentru că ca la copii. Face infarct, se obstruează coronarele și alte vase. Deci, din cauza grăsimilor lor a colesterolului. Se depun pe pereții vaselor, se îngustează și numai circulația sângelui care alimentează inima. Și alte vase, cerebral sau în alte zone. Și asta nu se mai întâmplă dacă... Și ce tratament trebuie să faci dacă am pus diagnosticul? Cel care l-am făcut eu la cei doi. Dietă. Dietetic. Și mai e ceva. Al doilea, activitate fizică. Dar nu ca să plimbă, să fie introdus într-o echipă de dansuri sportive, dacă are 5 ani sau 10. Să fie cardio. Sau basket, sau handbal, sau fotbal, dacă e băiat și îi place. Adică să fie sistematic să facă acest efort fizic. De ce? De ce e important sportul? Pentru că scade colesterolul. Cum îl scade? Prin consumare. Îl consumă. Da. Pentru că atunci când faci efort fizic, musculatura poate să consume aproape orice îi dai prin sânge. Mă rog. Nu o să consume direct grăsimea, dar trebuie să transform grăsimea în energie și ficatul o să lucreze un pic mai repede. Mă rog, eu nu mă bag în patogenie, cum ați băgat. M-a pasionat un pic subiectul pentru că v-am spus că... Dar îl ține în echilibru cu HDL-ul. Deci două măsuri care sunt reale. Și mai e ceva. Genetica, diagnosticul genetic este scump. Nu e obligator pentru diagnostic. Ci dacă am un copil pus diagnosticul, sau un caz, adică nu pus diagnosticul, am găsit colesterol mare, fac colesterolul la taică-su, la maică-sa și la alți membri ai familiei, mai ales dacă au suferit de boli cardiace. Așa am selecționat pe cei 20 ca să le facem testul și am găsit 40%. Aceleași gene sunt în Grecia foarte multe. O treime din bolnavi din Grecia... Păi împărțim bagaj genetic cu grecii. Păi sigur, în Ungaria, în Polonia, în alte țări, în Argentina și în China. Ca să vedeți cum circulă gene. Păi mongolii, nu? Care au migrat, nu? Da, păi sigur. De unde am luat noi gena asta cu colesterolul ăsta mărit? E greu să vă spun. Dar puteți specula? Având în vedere țările din jur, grecii au fost mulți pe la noi și o treime au una din genele de la noi. Fantastic. Pentru că asta cu colesterolul este una dintre cele mai mari probleme de sănătate de la noi. Care e problema practică? Că se poate pune diagnosticul făcând doze uzuale de colesterol la orice laborator, da, de către medicul de familie recomandat, da, și când se descoperă, trebuie făcut regimul alimentar și efortul fizic. Perfect. Deci când ne facem analizele anuale, și atunci, toată familia își face colesterolul. Și atunci nu mai se îmbolnăvește de inimă ca adolescent. La adolescenți încep semnele. Și atunci îi cauți. Cum arată semnele la adolescenți? Păi are probleme cu inima și n-ar trebui. Cum ar fi palpitații sau ce? Palpitații, nu rezistă la efort, chestii din astea. Numai 2% se pune diagnostic la adolescenți. Este boala cea mai răspândită genetică, asta, hipercolesterolemie familiară, asta să țină minte lumea, și cea mai puțin diagnosticată. Deci numai 2% din adolescenții care suferă pui diagnosticul. Că nu pui, că nu-i cauți. Și atunci de ce trebuie? Ce au făcut englezii? Că e bine să știi ce fac și alții. Dar toți copiii care vin la vaccinări în primul an, le-a cerut aprobare să ia puțin sânge pentru colesterol. Cât v-am mai spus,
84% au fost de acord. Majoritatea. Și când ai... Dar de ce să refuzi să-ți verifici colesterol? Pentru că nu știi despre ce e vorba. Dar când ai diagnosticul pus, începi dieta, în care, așa grosomodo, și bine lumea să știe asta, de scos, eu aș scoate în primul rând carnea de orice fel și aș înlocui-o cu peștele. Flexitarian mediteranean. Așa îi zice. Îi ziceți dumneavoastră așa. Deci, haideți atunci, unul ca mine, că mie îmi place carnea. Da. Am lăsat-o mai moale cu pâinea și cu cartofii. Lăsați-o și cu carnea dacă aveți colesterol. Și înlocuiesc cu pește. Și mâncați pește. Păi și din ce pun masă musculară? Că îmi place să mai ridic și niște... Din pește. Păi cei eschimoșii n-au masă musculară, dar n-au infarct. De ce n-au infarct? Păi de asta. De la omega. Că mănâncă pește. Știți că în România se procesează multă cânepă și se pare că în cânepă este cel mai bun echilibru între omega-3, omega-6. În cânepă avem mai multe lucruri care le foloseau la țară să doarmă copiii. E droga de mici. Asta era unul din motive că erau cam prostus fără la școală. Că nu se fixau memoriile. Aia din cauza THC-ului. Păi nu, THC-ul inhibă fixarea de memorie pe termen lung. Da. La Moldova eu am mâncat tartă cu juflă. Nu știu că ați auzit. E făcută din cânepă fiartă. Cânepă. Cânepă, da. Da, juflă, așa zic. În Banat se folosea cânepa. Făceau sfor din ea și tartă. Deci fibra pentru sfori. Făceau fibra, da, și țesau. Da. Da. Deci atunci, care e problema? Dacă pui diagnosticul în primii 2 ani sau încep profilaxia prin regim și până la 3 ani nu poți face sport cu el. Dar după 4-5 ani îl bagi într-o echipă. De ce fac? Mănânc numai pește, legume și morcov și ca proteine. orez? Păi sunt multe, sunt făinoase, sunt destule. Sunt legume. Da, să vreți să vă... Ăștia cu fast food-ul, din ce mai trăiesc? Treaba lor. Sunt cei care n-au gena, deși foarte frecventă. Știți că e vorba aia care spune că dacă faci economie la mâncare și cumperi fast food, plătești în partea a doua vieții. Păi, dar nu faci economie. Și dacă mănânci pești, nu-ți sacrifici viața. Atâta lume mănâncă numai pește. M-am bucurat foarte mult că am apucat să vorbim despre partea asta. Și atunci, deci, ai la îndemână tratamentul. Asta mă preocupă pe mine. Care e atât de simplu, e dietă. Și se rezolvă mai multe lucruri decât colesterolul. Da, păi, stimulează toată dezvoltarea, sportul atașat, activitatea fizică și dieta. Deci nu aveți nicio pastilă de vândut? Nu. Nici de ficat? Nu ne interesează. Nu ne interesează pastile, mai puțin. Eu am făcut o experiență cu câțiva ani, fără să am probleme nici cu colesterolul, nici cu lipidele, dar îmi plăcea peștele. Zic, ia să văd eu că tot le spun la ăștia să mănânce pește și la alții. Cum te simți dacă nu mănânci carne? 1 an de zile n-am gustat carne, dar am mâncat pește tot timpul. M-am simțit excepțional, în special cu ce a spus, cu capul. Ușor la minte. Bine de știut. Nu ușuratic. Nu sunt încă pregătit să îmbrățișez toate ideile, dar sunt tare recunoscător pentru tot ce ne-ați împărtășit astăzi. Dar asta e cu dovezi, cu cazuri, cu chestia cu colesterolul. Eu sunt convins că discuția noastră de astăzi nu o să rămână fără ecou, ca să zic așa. Mulți le-a spus, nu știu cum să conving autorității. Și unul mi-a spus, păi trebuie cu mass media, cu tot. Nu fac medicină în mass media. Dar o discuție de asta poate să informeze populația. De aceea mă bucur că oameni ca dumneavoastră cu experiența asta și profesională, dar și de viață, vin și ne povestesc cu atât de multă generozitate și nu vreți să ne vindeți nicio pastilă. Nu, deocamdată n-am ce face cu pastilele. Dar poate găsim noi o pastilă de întinerit până la sfârșitul deceniului, mi-am propus, ca să vă păstrăm că mai avem nevoie de experiența asta. Depinde ce mâncăm. Suntem ceea ce mâncăm. Să știți că după regimurile astea, după primul copil, asta s-a întâmplat în 2002, vă dați seama, are 23 de ani acum.
Am început să cred în dietă. Când am văzut eu cum scade colesterolul... La ce vârstă ați început să credeți în dietă? Păi... Haideți ziceți ca să știu. Sunt curios. Să calculez. La vreo 60. Așa. Deci mai am timp. Mai aveți timp. Pentru că mă uit la dumneavoastră, încă o dată, pentru cei care nu știu câți ani aveți, Destui. dublu. Aproape dublu față de mine. Un om verde la minte și la spirit și aveți tot părul din cap. Îl am alb așa cum îl am. Dar aveți Și tot... mai am ceva. Atenție! Ce mai aveți? Am dinți în gură. Profesorii Sunt stomatologi dinții noastre. au spus că merg în paralel cu longevitatea. Așa că este. să nu se mai grăbească, poate să supără ăștia pe mine cu implanturile, să ne scoatem dinții și să ne punem implante. Așa este. Soția mea, Lorena, a avut acum un eveniment pentru femei cu vârsta 40 plus și acolo a vorbit cu specialiști în gastro, în stomatologie. E mai multă legătură între dantură, sănătatea gurii Și sănătatea decât ne putem imagina. Păi da. Și zahăr nu-ți face rău doar pentru că te îngrași de la zahăr, îți distruge dantura și distrugându-ți dantura îți distruge inima, sănătatea și multe alte lucruri. Eu îmi doresc foarte mult să ne mai vedem, dar vă provoc pe voi cei care ne-ați urmărit să veniți la comentarii și să ne spuneți despre ce ați vrea să vorbim data viitoare, că eu îmi doresc foarte mult să vă mai veniți. Acum depinde. Ce mai depinde? Ce anume subiectul ăsta? Îi lăsăm pe oameni să aleagă, dar dumneavoastră despre ce v-ați mai dori să mai afle oamenii ăștia buni care se uită la noi? Acum, vedeți, am fost axat pe demografia care e catastrofală în România. Mi se pare o urgență și de aia. Da. Și sunt o serie de lucruri la care poți interveni cu medicina. Deci acolo. Cum e cu sarcina cu risc, măcar asta. Și de ce nu avem controlul asistentelor de ocrotire? Că o aveam. Da. Pentru că asistenta de ocrotire trebuie plătită. Ea acum e plătită din singurul salariu sau care le ia medicul. Da. Și atunci el dă la asistenta obligatorie de cabinet, care nu poate să funcționeze, dar pentru cea de ocrotire care trebuie să meargă acasă, nu. Eu îmi pun speranța că pe măsură ce apare mai multă tehnologie, inteligență artificială, ne concentrăm mai mult pe om și vom avea oameni care să se ocupe de alți oameni și de sănătatea noastră ca să, dacă tot nu facem foarte mulți copii, măcar să ținem în viață pe aia pe care avem. Păi da, că v-am spus, ei sunt un contingent care fac natalitatea, dar din ei atacă mortalitatea precoce, neonatală, mortalitatea infantilă, care este pe primul loc în Uniunea Europeană. Mă întristează că se moare mai puțin ca niciodată din accidente, din catastrofe. Accidente rutiere și de casă sunt în 1-4 ani. A scăzut și acolo. Exact. Mult. Dar deci avem mai puține accidente catastrofale mortale ca niciodată, dar murim din alte motive sau nu mai facem copii. E ceva la noi care ne lipsește să ne ajute să măcar să păstrăm și să rămânem la numerele optime. A scăzut fertilitatea. Fertilitatea înseamnă numărul de copii pe femeie. Are un copil și zice, gata, mi-am făcut datorii. Dietă, lipsă de mișcare, stres și microplastice, sunteți de acord? Dacă există, cum să nu fi de acord? Dacă le-a găsit în ovul, ce să mai vorbim? Dar despre asta poate mai vorbim și de altă dată. Mai sunt multe de povestit. Încă o dată, domnule profesor Gherghina, vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Și eu vă mulțumesc. Le mulțumesc celor care ne-ați urmărit. Membrii noștri văd aceste discuții foarte valoroase, cred eu, în avans. Cu siguranță, discuția asta va fi publică și pentru toți ceilalți. Tocmai de aceea le sunt recunoscători celor care sunt membri, ne susțin cu abonamentele lor, pentru că ei finanțează munca noastră direct. Mai avem și ceva sponsori găsiți în descriere. Pot să adaug ceva? Vă rog. Am pomenit de HIV și de gamma-globulină. Am spus că era făcută de cantacuzino. Cantacuzino a fost distrus în anul 2005-2006. Nu mai face gamma-globulină, cum nu face nici vaccinuri. Dar acum face sodă la natural. Super antioxidant. Nu se compară cu ce a fost cantacuzino și cu ce este acum. Da. Eu am întrebat pe comandant, nu că am întrebat, am și întrebat când am fost acolo, dar l-am auzit la televizor că una de întrebări care am adresat eu, când apar primele vaccinuri din nou? În anul 2030. Am spus, este inacceptabil. Dacă nici armata n-a fost în stare.
Ăsta a fost răspunsul comandantului până în 2030. Am ajuns la final. Trebuie să ne oprim aici, dar încă o dată vă sunt recunoscător că ne-ați urmărit. Poate dați acest material mai departe. Dacă aveți pe cineva în familie care credeți că ar putea să beneficieze de informațiile pe care le-ați auzit, femeile din viețile voastre, copiii din jurul vostru, atât cât credeți că e de cuviință, dați mai departe această informație. Mie mi se pare mai valoroasă decât multe alte lucruri despre care am vorbit aici. Încă o dată, toată recunoștința domnului profesor Gherghina. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc și vouă, dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja și până data viitoare să vă fie numai bine.